Se consideră că cele mai fericite momente din viața unui om sunt trăite în copilăria lipsită de griji și în tinerețe. Varvara Roșcina era predispusă să fie de acord cu această opinie, deoarece viața ei adultă se desfășura fără bucurie. Dar pe cine să învinovățească pentru asta? Numai pe ea însăși. Fericirea pentru Varvara a venit în perioada studenției, aproape de ultimul an. Apoi a rămas însărcinată, iar tatăl copilului s-a speriat de responsabilitate și a dispărut rapid într-o direcție necunoscută. Totul era obișnuit și simplu, chiar banal, s-ar putea spune. Un băiat bogat i-a întors mintea unei fete sărace și a dispărut. A susținut examenele de absolvire în luna a 8-a de sarcină, iar la susținerea diplomei i s-au rupt apa. Se vedea că era nervoasă. A reușit să răspundă la toate întrebările comisiei și s-a dus la masă, strălucind de bucurie pentru nota mare obținută. Oh, a stârnit o agitație. Profesorii alergau în jurul ei cu ochii mari, neștiind ce să facă. În cele din urmă, ceva a mers prost și a fost operată de cezariană. Bine că Lev a fost lângă ea, cu care reușiseră să se căsătorească. Adevărat, la acel moment căsătoria lor era pur nominală, dar pentru toți el era tatăl copilului. Tinerii se cunoscuseră din primul an de facultate, dar nu aveau planuri de viață comună. Varvara îl considera un prieten. În general, s-a căsătorit fără dragoste. Leo știa foarte bine asta, dar tot a insistat pentru căsătorie. Spunea că trebuie să-și legalizeze relația cât mai curând, pentru a evita neînțelegerile inutile. Cu toate acestea, Varvara a ezitat mult timp să facă acest pas, sperând în continuare la o minune. Nu a crezut până în ultimul moment că Martin a renunțat la tot ce aveau între ei pentru perspectivele atrăgătoare din străinătate. Și totuși, nu a spus nimic. În schimb, Lev era dispus să facă orice pentru ea. Acceptă, Varvara, așa va fi mai bine pentru toți. Nu pot, meriți mai bine. Dar gândește-te măcar la copil. Imaginează-ți cum va crește fără tată. Dar va avea o mamă, cea mai iubitoare din lume. Îi vei spune că tata a murit pe gheață sau că a dispărut fără urmă. Nu, îi voi spune adevărul. Și ce? Crezi că băiatului îi va plăcea să afle că tatăl lui este un nenorocit? Nu vorbi așa, te rog. Ce ar trebui să facă acest moșneag ca să înțelegi în sfârșit ceva? Am înțeles de mult, de aceea nu vreau să-ți stric viața. Înțelege, nici ție nu-ți va fi ușor ca mamă singură. Oprește-te, în zilele noastre nu mai surprinzi pe nimeni cu asta. Varvara, ești atât de dezgustătoare pentru mine. Nu, desigur, nu este așa. Atunci, care este problema? Hai să trăim împreună un an, iar dacă nu merge, ne vom despărți. Probabil că atunci chiar o iubea, altfel de ce ar fi făcut toate acestea? A insistat mult, a adus argumente, până când ea a cedat sub presiune, acceptând în cele din urmă raționamentele lui. Dar înainte de asta a întrebat, uitându-se adânc în ochii ei, spune-mi, de ce ai nevoie de asta? Poți întâlni o fată normală, cinstită, care să-ți nască copilul tău. El este al meu și tu ești a mea. Ține minte asta odată pentru totdeauna, a declarat ferm Lev, fără să-și abată privirea. Dacă Martin nu s-ar fi amestecat între noi, relația noastră ar fi evoluat de mult la un alt nivel. Îmi pare rău. Te-am greșit. Nu ai greșit cu nimic. El ți-a întors mintea și a fugit, obținând ce voia. În general, Varvara a acceptat atunci. Și nu s-au despărțit nici după un an, nici după 2. În anul 4 de viață comună, cuplul a trecut printr-o criză. De ziua ei de 25 de ani, Varvara a primit multe cadouri, inclusiv de la soț, ceea ce era destul de ciudat, având în vedere răceala care emana de la el în ultimele 7 luni. Dimineața, el i-a dăruit un buchet de trandafiri Bordeaux și o brățară de aur. A sărutat-o ușor pe obraz și a plecat la muncă, iar acasă a apărut abia a doua zi. A avertizat-o dinainte că nu va fi acasă, spunând că are multe de făcut. Varvara știa de la început că Lev avea o aventură. Ar fi putut interveni, înainte ca lucrurile să meargă prea departe, dar a acționat cu încăpățânare, observând cum se desfășoară evenimentele. Desigur, era dureros, deși ea însăși era de vină. A împărtășit îngrijorările doar cu o prietenă, care a început imediat să se agite, oferind ajutor pentru a-l aduce înapoi pe soțul rătăcitor. Olesia era o fată flexibilă și credea că pentru copii se poate și suporta. Ea își ținea propriul Slavka în frâu, un pas în dreapta, un pas în stânga,
execuție pe loc. Așa că, chiar dacă el ar fi vrut să se distreze, cu greu ar fi riscat să o facă, știind temperamentul sever al soției. Trebuie să naști, Varvara. Atunci Lev nu va mai pleca nicăieri, a declarat ea, strângând pumnul și arătând unde ar trebui să stea un bărbat căsătorit. Apoi și-a dat seama. Oh, îmi pare rău, draga mea, nu am vrut. Am uitat ceva. Nu-i nimic, înțeleg totul, a răspuns Varvara, ascultându-se pe sine. Ciudat, nimic nu o mai durea. Oare s-a vindecat? Nu reușeau să aibă copii împreună, oricât ar fi încercat. La Șeineico au fost de 3 ori. Totul a fost în zadar. Nicolaev nu a renunțat la speranță și doar în ultimele luni a început să se stingă. Deși era de înțeles, acum avea alte interese. Se părea că era timpul să se despartă, oricum trăiau prea mult împreună. Totuși, Varvara dorea ca inițiativa să vină din partea soțului. La vremea respectivă, el o sprijinise mult și ar fi fost urât să inițieze divorțul primul. Așa se întâmplă. Nu a reușit să-l facă fericit, deși a încercat. Inima nu poate fi forțată. Primul an nu a fost deloc ușor, iar al doilea, să recunoaștem, nici atât. Apoi, cumva, nu mai voia să schimbe nimic. Între timp, Lev nu se gândea la divorț. Nu pentru asta a insistat atât de mult pentru a câștiga bunăvoința Varvarei, încât să-și distrugă familia din cauza unor aventuri. Da, a avut escapade, dar nu serioase, doar pentru a-și satisface mândria masculină, deoarece nu a reușit să obțină sentimente reciproce de la soție. Alte femei erau foarte dornice să se afle în pat cu el și nu conta dacă din dragoste sau din cauza banilor pe care Lev îi avea. În trecut, el era un student sărăcăcios și cu bursa s-a putea plăti doar biletele la cinema și 2 porții de înghețată. Timpurile s-au schimbat. Acum Nicolaev era un om de afaceri de succes și a obținut tot ce și-a dorit. Varvara lucra ca notar, deși nu aveau nevoie de bani, dar ea refuza să ducă o viață de leneșă și prefera să aibă propriul venit. Lev s-a îndrăgostit de o colegă de facultate din prima clipă în care a văzut-o. Se înscriseseră la același institut și amândoi fuseseră acceptați la facultatea de drept. Atunci arăta, ca să spunem așa, nu prea prezentabil, era înalt, aplecat, cu acnee și purta ochelari cu lentile groase. Acum, după ce a crescut, a făcut corecție cu laser, s-a îmbrăcat cu gust, mergea regulat la sală. Cu alte cuvinte, a dobândit acea încredere de care îi lipsea în studenție. De fapt, tocmai din acest motiv, Varvara nu i-a acordat decât o prietenie, nimic mai mult. Părea că nu era nimic mai simplu decât să-și mărturisească sentimentele, dar a avut curajul să facă asta abia după 1 an și ceva. Se înroșea, se făcea mic, se rușina, mormăia ceva, iar apoi, dintr-o dată, a spus că ar dori ca ea să devină prietena lui. Varvara, îmi placi foarte mult. Hai să ne întâlnim? Lev, îmi pare rău, ești foarte drag mie, dar nu sunt pregătită pentru o relație. Acum toate gândurile mele sunt la studii. Înțelegi? Răspundea ea delicat, încercând să nu-l supere. Când vei fi pregătită? Hai să revenim la această discuție după ce luăm diplomele. Înțelege, părinții mei sunt foarte stricți, așa că nu mai vreau nimic până la finalizarea studiilor. Bine? Da, bine. Voi aștepta decizia ta. Dar nu aș vrea să pierd un prieten ca tine. Nu te îngrijora, asta nu se va întâmpla niciodată. 3 ani, băiatul s-a mulțumit cu prietenia, dar în același timp a protejat-o pe Varvara, având grijă ca nimeni să nu se apropie de ea. Totuși, toate eforturile au fost în zadar, deoarece în anul 4, în grupa lor a apărut un frumos Martin Ginsburg. Acest flăcău s-a transferat de la o universitate prestigioasă la una obișnuită, spre supărarea tatălui său, care nu s-a opus. Bine, dovedește-ți valoarea fără relații de rudenie. Apoi, desigur, s-a împăcat, i-a oferit fiului său un loc de muncă în străinătate, iar Varvara ar fi avut și ea un loc acolo. Cel puțin, ea credea asta. Fata a pierdut instantaneu capul după îndrăgostit și a uitat de promisiunea ei de a nu se întâlni cu nimeni până la obținerea diplomei. Iar Nicolaev suferea, observând fericirea îndrăgostiților. Era sfâșiat de o durere insuportabilă și de supărare. Lev a înțeles imediat, printr-un simț interior, când cei doi s-au apropiat, deși era sigur că Varvara nu este așa. În realitate, s-a dovedit a fi o pisică promiscuă, care s-a lăsat atrasă de un chip frumos și de bani.
De aceea era atât de important să se îmbogățească și să ajungă pe aceeași treaptă cu Ginsburg, dacă nu chiar mai sus. În ciuda dificultăților, a reușit rapid să obțină bunăstare, dar nu a reușit să câștige dragostea soției, în ciuda tuturor eforturilor. Această idee, chiar și după ani, îl frigea ca un fier încins. Ce nu a făcut el? Corpul ei era lângă el, dar sufletul era departe. Când Varvara a rămas însărcinată, iar Martin a fugit în străinătate, Lev a susținut-o și a întins o mână de ajutor. S-au căsătorit, dar nu au devenit mai fericiți din asta. Poate că totul s-ar fi aranjat, dacă nu ar fi pierdut copilul. Atunci a început iadul. Tânăra mamă a căzut într-o depresie severă și a avut nevoie de mult timp pentru a-și reveni. Nu putea să se împace cu gândul că bebelușul a murit. Nu voia să se împace și dorea să plece și ea. Lev a fost lângă ea, îngrijindu-se cu răbdare, hrănind-o, spălând-o, îngrijind-o, rugând-o, făcând tot posibilul să o facă să trăiască mai departe. Și el nu era de fier și, la fel ca toți, avea nevoie de dragoste și afecțiune. Își găsea modalități de a se relaxa, dar nu era același lucru. Aproape că au ajuns la o apropiere reală cu soția sa aproximativ un an după naștere. Sarcina Varvarei a fost complicată, i s-a prescris odihnă. După ce a trecut prin toate acestea, a fost ca și cum nu ar fi fost vie, dar nu putea să facă dragoste cu o păpușă amorțită cu ochi goi. Treptat, și-a revenit și a permis apropierea, chiar a manifestat inițiativa, dar, în timp ce își îndeplinea datoria conjugală, se comporta distant, nici măcar nu imita nimic. Așa că nu e de mirare că el căuta împlinirea în altă parte. Dar dormea doar cu femei căsătorite, care nu aveau nevoie de publicitate, și se întorcea mereu acasă. Dragostea pentru soție nu dispăruse nicăieri. Nu voia să o piardă, oricât de paradoxal ar suna. Că nu a rămas la ziua de naștere și nu a venit să doarmă, a fost un motiv întemeiat. Circumstanțele s-au desfășurat astfel încât a trebuit să plece urgent. Dintr-o călătorie pe termen scurt, Lev s-a întors acasă cu un copil în brațe. Varvara nu se aștepta la o astfel de întorsătură. Soțul l-a adus acasă un fiu pe care l-a avut în afaceri. Ca vârstă, acesta era puțin mai mare decât băiatul ei decedat. Așadar, Lev o mințise de la bun început, înjurându-le pe Martin cu cele mai urâte cuvinte, dar s-a dovedit că nu era cu nimic mai bun decât el, abandonând-o pe Varvara când era însărcinată. Cu o zi înainte de ziua de naștere, Varvara a avut un coșmar uitat de mult, care o urmărea mult timp după pierderea copilului. Atunci dormea doar în reprize, din cauza căreia era pe marginea prăpastiei. Era suficient să-și așeze capul pe pernă și să se lase purtată de somn, când capul ei se auzea imediat un plâns puternic de copil. Inima nefericitei femei se rupea în bucăți. În vis, alerga pe un lung coridor de spital cu o mulțime de uși, în spatele cărora mămici zâmbitoare își hrăneau bebelușii. Varvara întreba pe fiecare, sperând să primească un răspuns. Nu știți cine plânge atât de amar? La ea se uitau cu dispreț. Și se enervau, dând din umeri, ca și cum s-ar fi scuturat de atingerile lipicioase. Cine a lăsat-o pe această nebună aici și ce vrea? Femeile încercau să-și strângă mai bine copiii la piept, temându-se pentru viața și sănătatea lor. Nu. Auziți ce spune? Se revolta o doamnă mai în vârstă. Cu ce ne acuză? Că copiii noștri sunt nefericiți. De aceea plâng? Nu o ascultați. Ea este cea care nu și-a protejat fiul și acum se preface că îi pasă de alții. Aici nu plânge nimeni. Copiii sunt cu noi. Avem grijă de ei. Nu ca altele, spunea a treia. Și, în general, du-te de aici, că nu ne trebuie nebuni pe aici. Da, da, și pleacă, pe bună dreptate, că altfel chemăm medicul șef. Exact, să o izoleze de noi. Nu ne trebuie să ne strice copiii. Trebuie să o ducem la psihiatrie. Nu, nu, te rog, nu face asta, implora Varvara, ieșind în grabă din cameră și alergând mai departe pe coridor sub râsetele proaspetelor mămici. Se trezea transpirată și suspina ușor, cu fața în pernă, încercând să nu-și trezească soțul care dormea. Cel mai mult pe lume se temea să nu ajungă într-un spital de psihiatrie. Această frică nu-i dădea pace nici măcar în somn, așa că lua cu strictețe toate medicamentele prescrise, care au început să-și facă treaba. A început să doarmă mai mult, dar plânsul copilului o urmărea mult timp. Cu timpul, situația s-a schimbat, iar visele aproape că au dispărut. Varvara a observat chiar o corelație. Dacă visa din nou acest vis,
înseamnă că trebuie să se aștepte la necazuri. Și de data aceasta nu a fost fără ele. Nu doar că soțul a plecat chiar în ziua ei de naștere, dar s-a întors abia a doua zi cu un băiețel de aproximativ 4 ani. Probabil că din partea lui a fost naiv să creadă că ea va tăcea și nu va pune întrebări. Deși Varvara nu a fost niciodată o persoană conflictuală, dar aducând acasă un fiu nelegitim, Lev a depășit orice limită. Totul pentru tine, iubita mea. Voiai un copil. Iată-le, ia-le, educă-le. Interesant. De ce multe femei cred că un bărbat este obligat să crească toți copiii ei, iar când situația se inversează, apar dificultăți și ele se revoltă? Nu toată lumea este capabilă să accepte copilul soțului dintr-o căsătorie anterioară, dar circumstanțele pot fi diferite. Aproape un astfel de discurs își pregătise Lev în minte, așteptând atacurile soției. Bună dimineața! Varvara, a spus el emoționat. Bună! Lev, pe cine ascunzi acolo? Îmi pare rău că nu ți-am spus mai devreme. Să fiu sincer, nici eu nu m-am așteptat, dar așa s-a întâmplat. În general, am fost nevoit. În timp ce soțul mormăia, căutând cuvintele, Varvara s-a uitat peste umărul lui și a văzut un băiețel îmbrăcat îngrijit, care zâmbea prietenos și nu părea deloc speriat. Aplecându-se, l-a întrebat. Bună, micuțule, dar tu ești al cui? Bună, a răspuns el cu importanță. Eu sunt al mamei. Ei bine, desigur, al mamei. Nu am înțeles imediat. Dar cum te cheamă? Rodion. Eu sunt Varvara. Foarte plăcut. Dă-n o bomboană. Hai, te servesc. Am exact ce trebuie. Rodionului nu-i place prea mult dulce, a intervenit Lev. Ne descurcăm, a răspuns soția cu răceală, conducându-le pe micuțul oaspete în bucătărie. Îți place dulce? Da, micuțule? Îmi place. Și înghețata îmi place. Oh, și eu iubesc înghețata, dar nu am voie. Mă doare gâtul. Da, doare. Trebuie să mergi la doctor. Da, ar trebui, dar nu am timp. Dar îți place să desenezi? Îmi place. Și mă poți desena pe mine? Nu știu, a spus băiatul, băgând bomboana întreagă în gură. O tanti străină îi plăcea cu siguranță. Hai să mergem în cameră, îți voi da un album și marcere, iar tu vei desena ce vrei. Bine, hai. Asigurându-se că Rodion s-a apucat de treabă, femeia s-a întors la soțul ei în bucătărie. Acesta bea cafea, gânditor, privind pe fereastră, bucuros că a scăpat fără scandal, dar oricum va trebui să discute. Al cui este acest copil? Lev? Oh, a început, iar eu credeam că nu te interesează. Te rog, explică-mi. Acesta este fiul meu, Rodion. El va locui cu noi. Te mulțumește o astfel de explicație? Și unde este mama lui? A murit. Serios? M-aș fi apucat de glume cu asemenea lucruri. Ce s-a întâmplat? Ei bine, mama lui Rodion a murit împreună cu soțul. Doamne, sărăcuțul! Ar fi trebuit să fie trimis la orfelinat, dar m-am amestecat. Bine că în certificatul de naștere este numele meu. De ce nu mi-ai spus despre asta? Credeai că nu voi afla nimic? Varvara, am aflat despre asta abia acum 7 luni. Am fost complet pierdut. Nu știam ce să fac. Acum înțeleg de ce te-ai distanțat atât de mult. Credeam că vrei să divorțezi de mine. Nebună! Ce spui? Varvara, eu te iubesc. Nu te voi schimba cu nimeni. Atunci spune-mi, cine este Ecaterina? Sau ea este mama băiatului? Da, așa o chema pe Ecaterina. Lev s-a strâmbat. Era neplăcut chiar și să pronunțe acest nume. Mi-a consumat atât de multe nervi. Ai fi știut. Și cum te-ai întâlnit cu ea? Ei bine, îți amintești, m-am apropiat de o fată din primul an, când nu mai comunicam cu tine. O roșcată. Da? Da, aceasta este Ecaterina, mama lui Rodion. Și atunci spuneai că sunteți doar prieteni. Ei bine, ce? Prietenii nu pot să se culce? Nu știu, pur și simplu eram sigur că nu ești capabil să fugi de responsabilitate. Ascultă, nu am fugit nicăieri. A fost doar o dată, eram beat atunci. Știu că am greșit. Ecaterina s-a răzbunat pe mine, ne-a spus despre copil.
Ai fi lăsat vreodată un fiu? Știu că nu. Îmi pare rău că nu mi-a spus. V-ați fi căsătorit și ați fi fost fericiți. Dacă ar fi fost așa, ce să mai discutăm? Eu m-am căsătorit cu tine. Și nu regret deloc. Așteaptă. Ai aflat despre asta acum 7 luni? Da. De ce a tăcut atât de mult, iar apoi a recunoscut? Nu știu. Ne-am întâlnit întâmplător. Era cu soțul ei atunci. Ne-am schimbat numerele de telefon, iar apoi a sunat și a spus că m-a iubit toată viața. Lasă-ți, zice, pe Varvara, hai să trăim împreună, avem un fiu. Am fost șocat de o astfel de declarație. Dar am venit să văd. Și cât de des l-ai văzut de atunci? Odată la 2 săptămâni mă furișam și mergeam la el. De aceea Ecaterina a crezut că între noi ar putea fi ceva. Soțul ei mi-a făcut o scenă. Ne-am bătut și ne-am despărțit. Asta s-a întâmplat când am venit acasă cu fața umflată. În general, în acel accident nu este totul atât de simplu, cred. Ghenadie a intrat intenționat în parapet, ca să nu mai aibă șanse. Groaznic. Bine că Rodion nu era cu ei. El era la grădiniță în acel moment. Vecina m-a sunat. Ea știa toată povestea. Am plecat imediat, chiar din zori. Îmi pare rău că nu am rămas la ziua ta de naștere. Nu te supăra prea mult. Despre ce vorbești? Ce supărare! Nu am putut să accept ca fiul meu să crească într-un orfelinat. Da, totul este corect. Ce poate fi un bunic cu un tată în viață? Deci ești de acord ca Rodion să locuiască cu noi? Sunt de acord. Desigur, da. Dar poate fi altfel? Varvara, ești o comoară. Am știut întotdeauna asta. Lev a îmbrățișat-o pe soție și a început să o danseze prin bucătărie. Varvara a crezut mult timp că, în niciun caz, nu ar putea iubi un copil străin. Dar Rodion a reușit să atingă în ea niște corzi, ceva ce dormea în interior până la vremea potrivită. De fapt, se numește instinct matern. Poate pentru că era fiul lui Lev? Altfel, cum să explici că ea venea la el la prima chemare, de îndată ce auzea vocea lui? 2 săptămâni după mutare, băiețelul a început grădinița, unde s-a adaptat rapid. Dar noaptea tot plângea și o chema pe mamă. Varvara mergea în camera lui, îl liniștea, îi mângâia părul moale, până adormea din nou. Soțul dormea în acel moment un somn profund. Părea că nu-i păsa de fricile și neliniștile propriului fiu. Rodion s-a atașat destul de repede de Varvara, dar Lev s-a distanțat. A trecut puțin timp, trebuia să aștepte. Băiatul a crezut mult timp că alt bărbat este tatăl său, care s-a purtat bine cu el și nu l-a supărat niciodată. În schimb, tatăl biologic se enerva pentru orice motiv și era adesea de rea dispoziție. Nu era deloc încântat că soția sa își îndeplinea rolul de mamă. Mai mult, Lev era extrem de furios că ea îi acorda prea puțin timp, concentrându-se pe copil. Aceasta era o gelozie obișnuită, dar a recunoaște asta ar fi însemnat să-și recunoască egoismul, așa că trebuia să-și mascheze sentimentele. Uneori, ieșea foarte prost. În special, era greu în weekenduri. Își strângea dinții, observând idila care domnea între soție și fiu. În loc să se alăture distracției, bărbatul prefera să se supere. Era extrem de greu să nu observi starea lui proastă. Încercările pentru toți începeau de obicei chiar de dimineață, la micul dejun. Rodia, ce vrei să mănânci? Brioșe, terci sau altceva? Întreba Varvara. Terci și brioșe, răspundea băiețelul cu veselie. De ce te porți cu el ca și cum ar fi o păpușă? Observa Lev. Să mănânce ce-i se dă, altfel se va răsfăța. Varvara, încetează să-i faci pe plac. Vreau doar să mănânce. Rodia, spune-mi, când mănânc? Eu mănânc și eu, răspundea băiețelul cu plăcere. Ajunge, opriți-vă. Se enerva soțul, aruncând furculița, apoi se ridica de la masă și pleca, așteptând ca soția să-l urmeze. Dar nu a fost așa. Ea începea să-l liniștească pe băiețelul plângăcios, a cărui stare de spirit era fără speranță, iar soțul rămânea din nou pe din afară. În general, el a făcut totul pentru ca fiul să se ferească de el, ca de un lepros. Lev se temea chiar să recunoască că aproape imediat s-a căit de decizia sa de a lua băiatul. Părea că copilul ar fi trebuit să întărească căsătoria, nu să dezbine familia,
dar s-a întâmplat exact invers. Pentru Varvara, aceasta a fost o ocazie de a reflecta. Dar cum s-ar fi comportat el cu fiul ei, dacă acela ar fi rămas în viață? Înțelegi, așa nu poate continua. Striga ea din nou, încercând să-i transmită soțului ceea ce era evident. Băiatului este greu și tu îl presezi în fiecare zi. Nu exagera, eu mă port normal cu el. Dar unde este normal? Îi este frică de tine. Și ce propui? Poate că ar trebui să nu mai apar deloc în casă, să vă trimit doar bani și să locuiesc în birou? Doar spune-mi, m-aș face praf pentru voi. Nu spune prostii, vreau doar să încetezi să te mai agăți de copil. Atunci fă în așa fel încât să se comporte normal. Nu-l mai alinta atât. Lev, el este doar un copil. Iar eu sunt un bărbat adult care are nevoie de atenție și afecțiune. Spune-mi, când am dormit ultima dată împreună ca oameni? Ce vrei să spui? Niciodată nu ți-am refuzat sexul. Da, dar rapid, sub plapumă, fără să-mi dau jos pijamaua. În întuneric și în tăcere. Mă tem doar că Rodia s-ar putea trezi și ar putea auzi ceva nepotrivit. Asta înseamnă că trebuie să-l închidem în camera copiilor, ca să nu ne poată deranja. Te gândești la ce spui, nu? Mă gândesc. Ne îndepărtăm tot mai mult unul de celălalt și asta nu-mi place. Lev, înțeleg că ți este greu. Nu ți-ai calculat bine forțele când ai luat fiul. Poate ar trebui să ne adresăm unui psiholog? Crezi că ne-ar ajuta? Sigur, toți trei avem nevoie de ajutor. Vorbește pentru tine. Nu am de gând să permit unui străin să-mi invadeze mintea, chiar și pentru liniștea fiului meu. Dar ce este în neregulă cu el? Totul este în regulă, este hrănit, îmbrăcat, are o familie, dar ar fi putut fi orfelinat. Copilul are nevoie de mai mult decât atât. El trebuie să fie parte din familie, nu o aplicație gratuită cu care să te joci și apoi să o pui pe raft. Nu exagera. Iubesc fiul. Trebuie doar să mă obișnuiesc cu rolul de tată. Lev nu putea fi convins. El credea că se comportă normal și nu dorea psihologi. A promis că își va controla impulsurile și că nu va mai reacționa atât de brusc. Spunea că munca este prea stresantă, că are mulți subordonați și o mare responsabilitate. Varvara lucra și ea, dar asta nu se compară deloc. Nicolaev a dezvoltat firma practic de la zero, imediat ce a avut capitalul inițial, despre care nu-i plăcea să vorbească. Un om i-a dat bani, numele căruia era ținut în strictă confidențialitate. Lev a început să se ocupe de afaceri la începutul căsătoriei cu Varvara. Pe atunci, ea era însărcinată și nu se implica prea mult, iar apoi a avut nevoie de mai bine de un an pentru a depăși pierderea fiului. Nu-i păsa de nimic. Soțul s-a dovedit a fi un antreprenor talentat. În curând, el și-a putut permite să-i plătească orice capriciu soției. A cumpărat un apartament, o ducea regulat la mare, îi făcea cadouri scumpe, surprize, în general, încerca să o distragă. Evident, nu a reușit să-i facă un copil, dar și această problemă a fost rezolvată. Lev nu avea de gând să divorțeze, în ciuda amantei, numărul cărora a crescut și mai mult de când Rodia a început să locuiască cu ele. El o considera pe soție talismanul său, pe care nu trebuia să-l piardă sub nicio formă, altfel norocul se va întoarce împotriva lui. Între timp, nu doar Lev se gândea la Varvara. Într-o îndepărtată Canadă trăia un om, ale cărui gânduri se întorceau mereu la trecut. Așa cum se poate ghici, acesta era Martin Ginsburg. Spre deosebire de foștii săi colegi de clasă, el nu era căsătorit și nu avea de gând să-și întemeieze o familie. Trădarea fostei sale iubite, care l-a mințit în tot, era prea mare, iar el a fost naiv, ca un prost, și chiar se gândea să o prezinte tatălui său. Când adevărul neplăcut a ieșit la iveală, el se afla chiar acolo, punând o singură întrebare, privind-o pe Varvara, goală și beată, în stare de ebrietate. Cum așa, fiule? Ai spus că nu este așa. În memoria tânărului bărbat au început să se deruleze rapid scene din viața trecută, ca într-un proiector de film pentru copii. Totul a început când, din răzbunare, s-a transferat la o universitate obișnuită, fără să se aștepte să rămână acolo mult timp, dar a stat mai bine de un an alături de iubita sa, care l-a cucerit din primele zile. De atunci au trecut aproape 5 ani. Martin trăia și lucra în Canada, conducând afacerea de familie pe care i-a lăsat-o tatăl său. Ar fi găsit un loc și pentru Varvara,
așa cum promisese, dacă aceasta nu s-ar fi făcut de râs, fiind prins într-o situație foarte delicată. Din păcate, frumoasa poveste de dragoste s-a dovedit a fi nu mai mult decât un fars și o autoînșelare. Totul a început simplu. O persoană lacomă și lipsită de principii dorea o viață asigurată, așa că s-a prefăcut într-o fetiță naivă. S-a dovedit a fi talentată. Chiar și un cinic experimentat ca Martin a căzut în plasă. Ce este interesant, ea a rezistat destul de mult, l-a tras de timp, iar apoi, în cele din urmă, a cedat și a dormit cu el. Altul în locul său s-ar fi jucat puțin și apoi ar fi abandonat această fată ușoară. Dar Varvara s-a dovedit a fi nevinovată, iar acest lucru l-a impresionat atât de mult încât a făcut-o fără intare. Dacă ar fi știut atunci cât de mult se va urpe sine după o perioadă scurtă de timp. Tatăl său nu s-a mirat de viteza cu care fiul a găsit o mireasă, nici nu a încercat să-l descurajeze. A întrebat doar puțin despre viitoarea lui soție, după care a promis că va veni să se întâlnească. După împăcare, el a fost mai mult decât cooperant. Ei bine, dacă spui că fata este demnă, atunci așa să fie. Desigur, nu eram pregătit pentru astfel de vești, dar ești adult, capabil să iei decizii bine gândite. Tată, ea este foarte bună, nu seamănă cu toate acele fete proaste care umblă prin cluburi, fumează, beau și se oferă în toaletă pentru câteva cocktailuri. Asta e bine. Și cu ce se ocupă Varvara? Ce îi place? Învață bine, gătește, brodează, cosește. Aha, am înțeles. Și tu, nu te-ai răzgândit în legătură cu întoarcerea în Canada? Nu m-am răzgândit, dar eu și Varvara vom merge împreună. Aha, am înțeles. Tu o vei găsi un loc în compania ta. Da, fără probleme. Principalul este să aibă dorința de a lucra. Are dorință. Imensă. Asta e bine. Tinerii nu își imaginau existența unul fără celălalt și nimic nu prevestea nenorocirea. Relația lor s-a dezvoltat constant, dar totul s-a încheiat rușinos. În acea zi nefastă, nu ar fi trebuit să se întâlnească. Se pare că din acest motiv fata a decis să se relaxeze, iar asta i-a fost fatal. Cine ar fi știut că tatăl mirelui va dori să o cunoască imediat după sosire? O perioadă lungă, ea și-a ascuns adevărata natură pentru a atinge scopul dorit. Aproape că a reușit. Trebuia doar să mai aștepte puțin, să ajungă la altar, iar apoi să se dedice tuturor plăcerilor. Dar nu s-a putut abține. Varvara nu își imagina amploarea faptei sale, la fel cum nu știa dimensiunea averii care îi revenea alesului ei. Ginsburg senior era un mare bancher, iar Martin, moștenitorul său. Pe lângă fiu, mai avea o fiică căsătorită, Alice, și o nepoată, o fetiță drăguță de 3 ani și jumătate. Ginerele ocupau o poziție înaltă în companie, dar bătrânul nu avea de gând să-l facă succesorul său. Deși avea o părere bună despre el. Pe micuța Nicole, bunicul o adora și o răsfăța peste măsură. În ciuda existenței nepoatei, el aștepta ca singurul său fiu să-și întemeieze o familie și să aibă un copil, iar mai bine 2 sau 3. Copiii sunt fericire și bucurie. Din păcate, el nu împărtășea deloc viziunea sa asupra vieții și refuza cu desăvârșire să se căsătorească. Încăpățânat. Dacă și-a pus ceva în cap, nu-l poți convinge, oricât ai încerca. Totuși, a trecut suficient timp. Totuși, acea poveste veche l-a influențat profund. Poate că nu ar fi trebuit să se amestece. Să se căsătorească cu acea fată, apoi să înțeleagă singur că nu este ceea ce pretinde. I-ar fi plătit o despăgubire bună și ar fi trimis-o înapoi, ca să știe locul ei. Pe de altă parte, cum ar fi putut permite unei nepoate să se implice în familia lor? Alex Ginsburg era văduv. După moartea soției sale iubite, el nu s-a mai căsătorit, evaluând realist șansele de a întâlni o femeie decentă, altruistă, capabilă să-l iubească pur și simplu, fără bani. Părinții lui Alex nu aveau încredere în aleasa fiului și nu au acceptat-o imediat. Deși Caterina avea calități rare. În ea se îmbinau minunat inteligența și farmecul, educația și intelectul. Asta era o persoană pe care nu o puteai cumpăra cu nimic. Dar, din păcate, în fața bolii toți sunt egali. A murit repede, părăsind această lume trecătoare, lăsându-le pe soțul ei să aibă grijă de copii și să-i îndrume pe calea cea bună, ceea ce el a și făcut cu succes. Martin a crescut fiind încăpățânat. A fost implicat în diferite probleme, în mare parte din cauza comportamentului său, dar era destul de capabil și promitea mult.
Nu a fost de acord să studieze în străinătate și s-a dus la bunicul său din partea mamei, înscriindu-se la o universitate foarte prestigioasă. La sfârșitul celui de-al 3-lea an, a intrat într-un conflict cu un profesor și a plecat singur, fără să-i permită tatălui său să intervină. S-a transferat la un institut obișnuit, dar nici acolo nu a avut liniște. Ar fi fost mai bine să rămână la vechiul loc. Pe scurt, a băut mult sânge. Alice, spre deosebire de fratele ei mai mic, era mai calmă și nu-i aducea părintelui nicio grijă sau problemă. De îndată ce a împlinit majoratul, s-a căsătorit, iar după 5 ani a născut o fetiță minunată. În general, totul, așa cum se cuvine, pentru o fată bună dintr-o familie bună. La vremea când a rămas însărcinată, Martin se mutase în Canada cu inima frântă, iar nepoata nou-născută a devenit pentru el o consolare. Tatăl nu își pierdea speranța de a-l convinge pe fiul său să-și întemeieze o familie, dar acesta se opunea cu tărie, spunând că va face asta când rața va cânta pe munte. A se căsători, în opinia lui, trebuie să fie odată pentru totdeauna, dar aleasa trebuie să fie perfectă în toate privințele. La vremea respectivă, tatăl a închis ochii la toate aventurile lui Martin, fiind sigur că acesta nu se va lega niciodată de o fată nedemnă, dar s-a înșelat. A trebuit să facă tot ce îi stătea în putință pentru a-i despărți. În realitate, nu a fost atât de greu. Trebuia doar să se străduiască puțin și să găsească un executor pentru rolul de răpitor viclean. Restul era o chestiune de tehnică. Alegerea a căzut pe Lev Nikolaev, care avea nu doar un motiv, ci și posibilitatea de a duce la bun sfârșit tot ce era necesar. În plus, el iubea prea mult banii și visa să o obțină pe Varvara, de care era îndrăgostit de mult timp. Pentru a-și îndeplini planul viclean, Lev era perfect, datorită prieteniei sale apropiate cu Varvara. Da, atunci era neatrăgător, dar ce contează? Cu o mare dorință, poți transforma pe oricine într-un frumos. Așa cum se spune, dacă ai bani, restul va veni de la sine. Lev a început să se îngrijească de sine imediat ce a primit prima avans de la client. S-a îmbrăcat, a mers la frizerie, a vizitat un cosmetician. Transformarea a durat un timp, dar a meritat. Varvara a rămas uimită când l-a văzut pe vechiul său prieten. "Salut, Varvara," a spus el cu nonșalanță, așezându-se lângă ea în biblioteca publică. "Salut, Lev. Ești tu?" "Ei bine, eu, desigur. Cine altcineva? Nu te recunosc. Te-ai îmbrăcat. Te-ai tuns. Ce s-a întâmplat cu tine?" "Da, lasă. Doar am pus pe mine o pereche de blugi noi. Apropo, ce faci aici?" "La fel ca și tine, am venit să mă pregătesc pentru referat." "Și unde este iubitul tău?" "Este ocupat astăzi. Vine tatăl lui. A plecat să-l întâmpine." "Și de ce nu te-a luat cu el? Sau nu ai trecut controlul de acces la Ginsburg Senior?" a spus Lev cu dispreț. "De unde știi? Mâine ne vom cunoaște." Așa a spus Martin. "Relaxează-te. Am glumit. Nu mă pot obișnui că sunteți acum împreună." "Ei bine, ce glume ai, Lev?" "Bine, trebuie să mă pregătesc, altfel nu voi avea timp." "Da, fără probleme." "Varvara, pot să stau aici cu tine, da? Este mai vesel în doi." "Bine, stai, desigur. Dar să fii liniștit. Apropo, știu unde pot găsi material suplimentar. Exact pentru referatul tău. Un prieten mi-a promis." "Vrei?" "Vreau. Desigur." "Atunci să nu ne pierdem vremea aici. Hai să mergem la el. Apoi te voi însoți." În apartamentul în care Lev a dus-o pe Varvara, era o petrecere. Se sărbătorea ziua cuiva. Muzica răsuna pe toată strada. De unde putea ea să știe cum se va termina totul? A băut doar un pahar cu suc și a adormit. Când a sunat Martin, un glas de bărbat a răspuns în locul fetei. "Ascult. A cine ești?" "Un cal în palton. Chemo pe Varvara." "Nu pot. Ea se odihnește." "Ce înseamnă că se odihnește?" "Unde?" "Cu cine?" "Cu mine." "Nu crezi. Scrie-mi adresa." Tatăl era aproape și a insistat să meargă împreună cu el. Ușa era deschisă, nimeni nu le-a acordat atenție, toți dansau în beție. Dintr-o cameră alăturată a ieșit capul unui lev înfierbântat, cum de nu l-a omorât Martin atunci. A crezut imediat în o farsă, organizată special pentru el. Dimineața,
Varvara s-a trezit complet îmbrăcată și a crezut că a adormit. Așa ceva i s-a mai întâmplat, se spune că este normal pentru gravide. Lev și-a exprimat îngrijorarea, spunând că a încercat să o trezească, fără să-i pese, sunt doar hormoni. Nu am înțeles. Despre ce vorbești? Așa, despre ale mele, de fete. Varvara se pregătea să se întâlnească cu Martin, aștepta un telefon, suna din nou și din nou, dar telefonul era închis. Apoi s-a aflat că Ginsburg a luat documentele și a plecat împreună cu tatăl său. De data aceasta a decis să termine studiile în Canada. Simțea Lev vreo vină față de fata pe care a defăimat-o atât de josnic? Nu, deloc. Ea ar trebui să-i fie recunoscătoare pentru tot. Oricum, acest bogat fiu de tată ar fi abandonat-o mai devreme sau mai târziu. Dar ar fi renunțat la planul bătrânului Vulpoi? Cui i-ar fi făcut rău? Corect, în primul rând, lui însuși. Așa că nimeni nu a avut de suferit. În primul rând, Lev, pentru banii obținuți și pentru Varvara, care era datoare pentru viața grea. Totuși, a reușit să-i arate rivalului său. Se putea spune că viața i-a reușit, dar dacă nu ar fi fost câteva nuanțe. Când s-a aflat că fata este însărcinată, Alex Ginsburg s-a agitat vizibil. Odată ce a fost vorba de a-l împiedica pe fiul său să se căsătorească, și cu totul altceva să-și omoare propria carne și sânge. Sucul conținea o doză mare de somnifer, ceea ce ar fi putut afecta fătul. Dintr-un motiv oarecare, el a crezut de la bun început că copilul este al lui Martin. Bătrânul nu-i scăpa din vedere pe ea și pe parazitul său. Era important pentru el să știe că gravida este sub supraveghere și că fiul său nu se va apropia de ea. Martin știa că ea este căsătorită cu Lev, nimic surprinzător. Exact cu el a prins-o în acea seară nefastă. Nașterea prematură a început pentru Varvara în timpul susținerii diplomei, iar soțul a dus-o la spitalul în care îi așteptau deja. Dintr-o dată au apărut complicații și nu s-a putut salva copilul. Cel puțin, așa i s-a spus mamei îndoliate. La ecografie i s-a spus că este un băiat, dar ea tot credea că poartă o fetiță. Cu toate acestea, a fost un băiat, iar salvarea lui nu a fost posibilă. După 3 ani și jumătate, a avut un fiu de la soț și de la o altă femeie, acum decedată. Totul ar fi fost bine, dar planul cu Rodion s-a dovedit a fi un eșec, așa cum credea Lev, și asta era clar de la bun început. Dar domnul Ginsburg a cerut supunere necondiționată. Se sunau rar, doar când era necesar. Ultima dată a fost cu aproximativ o lună înainte de moartea Ecaterinei și a lui Ghenadie. Atunci Alex a insistat ca Lev să reia vizitele la fiu. Spunea că să se obișnuiască cu tatăl său. De ce aveți nevoie de asta? Vei afla mai târziu, dar până atunci fă ce ți se spune. Cât poate dura. Cred că m-am achitat deja. Nu te vei achita niciodată cu mine. Sau crezi că firma ta va supraviețui fără ajutorul meu? Apropo, am muncit și eu mult pentru a ajunge la nivelul la care sunt acum. Vorbește-mi și despre asta, altfel te voi face să te simți mai rău decât o mizerie. Nu trebuie. Am înțeles totul. Așadar, dacă nu vrei să rămâi cu fundul gol, fă tot ce poți ca soția ta să nu se gândească la divorț. Dar nu va pleca de la mine. Ce prostie! Varvara este deja la curent cu aventurile tale, așa că ieși din această mizerie cât mai repede, altfel vei regreta. Și încearcă să nu spui nimic împotriva. De unde știți că soția vrea să plece de la mine? Pământul este plin de zvonuri. Ea așteaptă că tu să te desparți de ea. Crede că te-ai îndrăgostit. Cu cine te-ai amestecat în ultima vreme? Totul este neserios. Atunci încheie. Nu este nevoie să distrugi familia din cauza unei alte femei. Bine, voi rupe cu ea. Și tu ce propui? Ce? Fă-i un copil. Nu ne iese. Asta înseamnă că ai reușit cu altă femeie, dar cu Varvara nu te descurci. Da, dacă nu erați voi, fiului nostru i-ar fi fost la fel. Fiul altcuiva, nu al tău. Și ce din asta? Spune-mi că l-ai accepta. L-aș accepta. A strigat Lev cu fervoare. Atunci de ce ai mâncat apă la susținerea diplomei? Dar voi ați cerut să fac asta. Ești un prost. Dar dacă ți-aș fi spus să te arunci de pe un pod? Ești o persoană teribilă. Corect. Teme-te de mine. Și cel mai important, nu-mi contrazice. Așadar, am înțeles unul pe altul.
Varvara are nevoie de un fiu, iar fiului tău îi trebuie o mamă. Rodion are deja o mamă. Dar toți suntem sub Dumnezeu. În ziua de naștere a Varvarei s-a aflat despre accident, iar Nicolaev nu a avut de ales decât să meargă după băiat. Ar fi fost mai mult decât fericit să-l stranguleze pe Ginsburg, dar era puțin probabil să reușească, deoarece să-l găsească era pur și simplu imposibil, iar mâinile lui erau scurte. Fiecare om are o conștiință, cu care este uneori greu să ajungă la un acord, iar unii reușesc cu ușurință să-și justifice propriile acțiuni, chiar și cele mai monstruoase. De exemplu, să-l luăm pe Alex Ginsburg. El credea cu seriozitate că nu a făcut nimic rău, despărțind fiul de iubita sa. Martin s-a hotărât serios să-și lege viața de o fată simplă, uitând că banii se căsătoresc cu banii, astfel punându-le pe tatăl său într-o situație neplăcută. La unul dintre parteneri tocmai crescuse o fiică, o fată frumoasă și deșteaptă, dar cel mai important avantaj al ei era averea. Cu toate acestea, fiul nu avea de gând să urmeze sfaturile tatălui. Așadar, de ce ar trebui să țină cont de capriciile lui? Da, în acel moment, Alex nu știa că totul a mers prea departe și că Varvara este însărcinată. Poate că ar fi ales o altă cale, deși nu este sigur. Copilul lui Martin nu ar trebui să crească în afara familiei, dar nici să-l lase fără mamă nu se poate în niciun caz. Lev raporta regulat despre sănătatea Varvarei, mergea cu ea la ginecolog. Principalul era să însăfle ideea că așteaptă un băiat, nu o fată. Deși la ecografie se vedea sexul copilului, medicii cumpărați acționau coordonat. Și nașterea prematură a fost, de asemenea, planificată. Când mama a revenit în simțiri, i s-a arătat un nou născut mort. Ce mai contează? Câți mor la naștere? Varvara a leșinat imediat ce a văzut băiețelul și apoi nu a putut să-și revină mult timp, așa că nu este greu de ghicit ce a urmat. A fost recunoscătoare soțului ei pentru că s-a ocupat de înmormântare. Trebuie să-i dăm credit lui Lev, care nu bănuia că copiii au fost schimbați și s-a comportat așa cum se cuvine. Cel care zăcea la cimitir sub numele și prenumele Semen Nicolaev era un refuznic, dar despre asta știau doar câțiva. Mama îndurerată vizita mormântul, aducea și lăsa dulciuri și jucării. De fapt, Varvara a născut o fetiță sănătoasă și minunată, pe care tatăl iubitor a dat-o fiicei sale sterile. Alice avea mari probleme în familie. Soțul dorea un copil, dar nu voia să accepte un copil adoptat. Și Alex a venit cu o idee genială. El a inițiat-o pe fiica sa în detaliile planului său genial doar parțial, fără să-i spună că copilul nu le este străin. Toate cele 9 luni a imitat o sarcină în fața soțului, fratelui, vecinilor și prietenilor. Ca ginerele să nu bănuiască nimic, socrul a trimis pe acesta în călătorie de afaceri pentru o perioadă lungă de 6 luni. Când aveau zile libere, el se grăbea să-și viziteze soția, dar ea, ca prin minune, în acel moment se afla la spital pentru a-și păstra sarcina. În general, totul a fost subordonat pentru ca sarcina ei să decurgă bine. Alice îi trimitea lui Miloș poze cu burtica goală, care creștea conform termenului. De unde să știe naivul soț că nu era decât un fotosop? S-a întors, soția a născut, iar zilele fericite au început să curgă. Odată cu nașterea fetiței, relația soților s-a îmbunătățit vizibil. Miloș nu-și mai încăpea în piele de fericire pentru fetiță. Și asemănarea ei cu Șurin nu-l deranja deloc. Genele sunt gene. Alice și Martin erau frate și soră, dar între ei, se pare, nu erau. În general, Ginsburg senior a prevăzut și a luat în considerare totul. El însuși o adora pe nepoata sa, nu-și imagina viața fără ea. De aceea se temea serios că într-o zi adevărul va ieși la iveală. Pentru Varvara Hrispodbol se urmărea, iar dispozitivul instalat în telefonul ei permite ascultarea tuturor conversațiilor. În general, trebuia să mă străduiesc destul de mult, dar era mai liniștitor. Cel care are conștiința murdară nu doarme liniștit, iar lui Ginsburg Older i s-a făcut insomnie din cauza îngrijorărilor, ceea ce a început să-i afecteze sănătatea. El nu considera că a făcut ceva ieșit din comun. Varvara nu este acea femeie care poate oferi copilului lui Ginsburg îngrijirea necesară. Datorită bunicului, Nicolae crește fericit într-o familie completă, neavând refuzuri. Martin are ocazia să fie aproape de nepoata sa, pe care o iubește și o protejează ca pe o fiică, ceea ce, în esență, este. Pe mine, Ginsburg nu m-a interesat, deși el s-a îngrijit de ea. Ea este căsătorită, locuiește într-o casă frumoasă,
își poate permite orice capriciu cu banii soțului. Chiar i s-a oferit un copil. Iată, folosește-le, crește-le, arată-ți instinctul matern. Ei bine, a fost necesar să recurg la măsuri extreme. Să angajez oameni pentru a elimina o neplăcere enervantă. Alex a prins odată fiul său privind cu atenție o fotografie de grup, postată de cineva dintre foștii colegi. În ochii lui se citea un interes viu. Era clar fără cuvinte că el încă nu s-a răcit față de fata din fundal. Era Varvara, de mână cu soțul. Ce ai acolo, fiule? O fotografie de la întâlnirea absolvenților. Înțeleg. Aceștia sunt cei cu care ai studiat un an. La anul 4, nu? Ei bine, puțin mai mult. Tată, am plecat în primul semestru al anului 5. Da, ce contează? Ai pierdut doar timpul. E bine că ai plecat. Poate ai unele îndoieli. Nu, nicio îndoială. Ei bine, și bine. Nu este nevoie să deschizi ușa trecutului. Acolo nu te așteaptă nimeni. Dar nici nu aveam de gând. Mă mulțumește prezentul meu. Și ce e bun în el? Nici copii, nici distracții. Te rog, nu începe din nou. În ciuda avertismentului, Martin nu s-a liniștit și a intrat pe pagina lui Lev. Varvara și-a șters-o de mult. Nicolaev tocmai a postat fotografii recente cu soția sa, Hiseigrechne, demonstrând că totul este bine și că sunt foarte fericiți. Rodia se strângea puternic de mama sa, pe care, judecând după tot, o adora mai mult decât pe tată. Din punct de vedere exterior, băiatul semăna cu Lev, așa că nu erau îndoieri cu privire la cine este fiul. În general, Nicolaev nu s-a străduit degeaba, aducând copilul soției pentru a-l crește sub presiunea binefăcătorului său. Prea complicată combinație. Poate că da, dar în asta era tot Ginsburg, vechiul jucător de șah, care adora să facă rocade și să se simtă un stăpân al sorții. Recunoștea doar puterea, forța și banii, iar dacă iubea pe cineva, atunci doar pe fiul, fiica și nepoata sa. Ceilalți erau doar o aplicație de lucru, un fundal palid, servitori. Ginerele era soțul Alisei, așa că atitudinea față de el era puțin mai bună, cum se spune, să trăiască, atâta timp cât nu se face remarcat. Totuși, Miloș s-a dovedit a nu fi atât de prost pe cât credea socrul său. Odată a aflat că Nicolae nu este de sânge. Totul s-a descoperit, așa cum se întâmplă de obicei, complet întâmplător. Fetița a căzut de pe leagăn, s-a lovit la cap și a pierdut rapid conștiința. Nebun de frică, tatăl a prins-o în brațe și a dus-o la spital. Soția, în acel moment, își petrecea timpul cu prietenele și nu a răspuns la telefon. Doctorul din camera de urgență a examinat copilul și a emis verdictul că trebuie să se facă un remene al capului pentru a exclude hematomul. Miloș a așteptat în hol și, mecanic, a răsfoit fișa de schimb a fiicei, care era de obicei păstrată în clinică. Acolo era trecut grupul de sânge, care nu coincide cu cel al părinților. Restul era o chestiune de tehnică. A luat periuța de dinți a fiicei și a făcut un test ADN. Cine ar fi știut ce a costat să aștepte rezultatele și să nu se dezvăluie, să nu facă un scandal și să nu organizeze un interogatoriu? Nu era gelos, dar nici nu putea permite să fie făcut de râs. În acea seară, soția s-a întors târziu de la muncă, iar fiica, până atunci, dormea deja. Bona a plecat în camera ei și asculta muzică cu căștile. Soțul a așteptat-o pe Alisa în sufragerie, încălzindu-se cu imagini elocvente ale trădării și cu mult whisky. Ea l-a văzut pentru prima dată în această stare. Explicația a fost tumultoasă și scurtă. El a lovit-o pe soție cu o putere atât de mare încât aceasta a fost aruncată direct spre șemineu, nimerind cu tâmpla într-unul dintre stâlpii grilei. Moartea a fost instantanee. Văzând că soția este moartă, Miloș a ieșit din casă, s-a urcat în mașină și a plecat. A supraviețuit ei doar cu 30 de minute, când, la viteză, a ieșit pe contrasens și s-a ciocnit de un camion. Așa s-a încheiat fără glorie viața fericită de familie a fiicei mai mari a lui Alex Ginsburg. A fost o lovitură teribilă pentru marele maestru, obișnuit să joace cu destinele altor oameni. Corpul Alisei, rămas întins pe podea lângă șemineu, a fost descoperit de Bona, care a coborât în sufragerie pentru o jucărie uitată. Panicată, a alergat să ceară ajutor de la soțul stăpânei, dar acesta nu era acasă, iar telefonul era fără semnal. Însă Ginsburg Older a răspuns la apel fără întârziere și a alergat,
fără a se uita la drum. Când a trecut pe lângă locul accidentului, a recunoscut în mașina care s-a ciocnit cu camionul mașina ginerele. A ieșit din vehicul, încă neînțelegând ce s-a întâmplat. A fost nevoit să sune oamenii săi și să implice în anchetă. În orice caz, Miloș nu mai putea fi salvat, la fel cum nici Alisa. Bona, plângând, l-a întâmpinat și a arătat elocvent spre sufragerie, de unde se vedea lumina. Bine că micuța Nicolae a dormit tot acest timp în pătuțul ei. I-ar fi fost greu să-i explice că mama nu mai este. Nebun de durere, tatăl îmbrățișa fiica fără viață și tremura de plânsul tăcut. Era înfricoșător să te uiți la el. Stătea pe podea, legănând-o pe Alisa ca pe un copil, și întreba din nou și din nou, sperând să primească toate răspunsurile. Cum așa, draga mea? Pe cine m-ai lăsat? Spune-mi, ce s-a întâmplat? De ce nu ai strigat și nu ai cerut ajutor? Părea că acum se va sătura să se prefacă, se va ridica și va râde cu un râs frumos și plin de viață. Dar nu. Răspunsul era tăcerea. Durerea nu îmbracă pe nimeni, nici pe săraci, nici pe bogați, nici pe necunoscuți, nici pe celebri. Bărbatul se uita în jur, își schimba privirea de la un obiect la altul, încercând să înțeleagă ce a fost cauza certului. În cele din urmă, a observat documentele aruncate neglijent pe masă cu ștampile și sigilii ale clinicii medicale. Era un test de paternitate, unde în coloană erau 0. Atunci Alex a înțeles în sfârșit ce s-ar fi putut întâmpla. Aproape 4 ani, Miloș a considerat-o pe Nicolae fiica sa, a adorat-o, a îngrijit-o, a răsfățat-o până la nebunie. Nu este clar ce l-a determinat să înceapă o anchetă, dar aflând întreaga adevăr, s-a înfuriat teribil realizând că nu are nicio legătură cu fetița. Această informație l-a șocat atât de mult prin monstruozitatea ei, încât evenimentele ulterioare au fost complet explicabile din punct de vedere logic. Poate că Alex ar fi putut înțelege motivele ginerele dacă acesta ar fi cerut bani pentru tăcere. Totuși, Miloș nu era un tip docil și nu avea de gând să înghită ofensa. Într-o stare de afect, a lovit-o pe soția înșelătoare, a împins-o cu forța, fără a-i oferi nicio șansă de a se justifica. Ginsburg a gemut chinuit, amintindu-și cum a implorat cu lacrimi fiica să-i permită să-i spună soțului adevărul, iar el a obligat-o să păstreze totul secret, insistând că în caz contrar acesta o va părăsi. Mai bine ar fi plecat la dracu. Nimic. Ar fi plâns puțin și apoi ar fi uitat cu timpul. Se zbătea să găsească o ieșire din situația creată, se certa cu sine, aducând diferite argumente și raționamente. Ce se va întâmpla acum cu ea? Cola. Poate lăsa totul așa cum este, sau mai bine să-i spună fiului adevărul? Nu, asta nu se poate face sub nicio formă. Martin nu va ierta niciodată așa ceva. Mai bine să-l convingă să ia fiica surorii în îngrijire. Alisa, vei avea cele mai luxoase înmormântări, a promis tatăl, de îndată ce gândurile s-au întors la fiica decedată. Între timp, trebuie să ștergem urmele. Poliția sosită nu a găsit documentele compromițătoare, deoarece Ginsburg a ascuns totul înainte de sosirea lor. Medicii legiști au constatat moartea Alisei Ginsburg, iar mai târziu în mass media va fi anunțată versiunea oficială că ea a suferit în urma unui accident în timpul unei certuri de familie. Soțul ei era foarte beat. A arătat analiza de sânge, în care s-a descoperit o cantitate mare de alcool. Din această cauză, el nu a reușit să controleze vehiculul și, ieșind pe contrasens, și-a îndreptat mașina direct sub roțile unui camion. Tatăl s-a închis complet în durerea sa și nu a dorit să vorbească despre nimic altceva decât despre Alisa, care a murit în floarea vârstei. A pregătit un discurs pompos, l-a citit la înmormântare, a plâns la final, ca un copil. Când corpul fiicei a fost îngropat, Alex nu a părăsit mult timp cimitirul, de parcă aștepta ceva, dar, din păcate, minunea nu s-a întâmplat. Nefericitul ginere a fost îngropat într-un alt loc, refuzându-i dreptul de a se odihni lângă soția sa legală. Tot acest timp, Nicolae a fost împreună cu Bona. Bunicul nu a luat încă o decizie finală cu privire la viitorul ei, amânând inevitabilul. Totuși, nu mai putea amâna mult și a chemat fiul pentru o discuție deschisă. De dimineață, pe bătrân l-a copăleșit o oboseală sălbatică, iar inima îl durea și era amețit capul. În acea dimineață, totul îl irita, dorea în sfârșit să se răzbune pe afaceri și să se interneze în clinică pentru un control, cât încă mai era timp. Totuși, procesul autodistrugerii fusese deja pornit după ce l-a certat pe servitorul neglijent. După ce s-a răcorit bine, Ginsburg s-a retras în biroul său,
ordonând să nu-l deranjeze până la sosirea fiului. De aceea, nimeni din cei care locuiau în casă nu putea spune cu exactitate când l-a lovit paralizia, imediat sau puțin înainte de apariția lui Martin. Acesta a intrat în birou și l-a văzut pe tatăl său neajutorat, întins pe podea rece. Fața fostului bancher atotputernic era distorsionată pe partea stângă. Încă o jumătate de oră și nu l-ar mai fi salvat nimeni. Cu siguranță, destinul avea propriile planuri pentru marele maestru, așa că aceasta nu era încă sfârșitul partidei de șah. După ce tatăl bolnav a fost dus pe targă la clinică, Martin a decis să meargă după el, dar atunci a observat că seiful din birou nu era încuiat. S-a întins spre ușă pentru a o închide, dar apoi a văzut, așezată deasupra documentelor, fotografia Varei Roșcine, fostei sale iubite. Acest lucru l-a făcut să rămână mult timp în biroul tatălui său și să facă o revizie a tuturor documentelor. Acolo a descoperit și documentele de la clinică, în care era specificat că Miloș nu este tatăl lui Nicolae. Multe lucruri au devenit clare, dar nu toate. Era de așteptat o lungă investigație în această afacere complicată. Desigur, Alex Ginsburg, a cărui viață a târnat literalmente de un fir, nu ar fi dorit ca fiul să se scufunde în arhiva sa. Dar acum depindea puțin de el. Era legat de pat, mergea sub el în pampers, având privirea pierdută în colțul îndepărtat. Dar lui Nicolaev i-a fost incredibil de norocos. De fapt, el nu știa încă despre asta. În curând, Lev va obține mult așteptata libertate, aerul căreia îl va îmbăta. Se pare că nu există fericire mai mare decât a trăi departe de ochiul omniprezent, cu mintea sa, care nu trebuie să fie prea mare pentru a distruge complet o familie. În seiful lui Ginsburg erau păstrate diferite documente, atât pe suporturi electronice, cât și pe hârtie. Acolo erau rapoarte, diverse chitanțe, contracte în care figurau nume și prenume. De asemenea, Martin a găsit multe fotografii vechi cu Varvara și informații despre starea ei de sănătate în timpul sarcinii. În fotografii, ea era cu burtă, la început mică, apoi mare, vizibilă sub rochia lungă de vară sau rochia de maternitate. Totuși, este complet neclar de ce aceste fotografii sunt păstrate aici. În majoritatea lor, Varvara, tăcută și gânditoare, se plimba prin parc sau stătea pe o bancă la umbra copacilor, mai des singură. Dar uneori, în cadru apărea și soțul ei, care o susținea cu grijă de mână. Uite, ce soț model! Atât de profund implicat în idila familială, încât nu observă nimic în jur, deși ar trebui să se uite în jur. Dar cum poți fi atât de idiot încât să permiți să ți se urmărească soția? Cine știe? Poate că el știa despre urmărire? Sau el însuși a inițiat-o? Atunci de ce toate acestea sunt păstrate aici? În safe, sub lacăt. Și, în general, ce legătură are tatăl cu Varvara și soțul ei? Se întreba tânărul, încercând să dezlege acest mister straniu. Trebuie să răsfoiască o grămadă de documente înainte de a înțelege ceva. Martin a scrâșnit din dinți, neputând să-și stăpânească emoțiile. Își amintea prea bine cum s-a comportat provocator Nicolaev când i-au prins în flagrant. Odată, a reușit să lovească pe acea față obraznică. Păcat că tatăl nu l-a lăsat să se dezvolte cum trebuie. Iar dimineața a venit un mesaj de pe telefonul Varei. Ea își cerea scuze pentru că i-a cauzat atât de multă durere, scria că îi pare rău pentru tot, dar vrea să rămână cu Lev, spunea că își va găsi o fată demnă și va fi din nou fericit. Martin nu a mai fost fericit, pentru că nu a mai vrut să se implice cu nimeni. Spre supărarea tatălui, care nu a reușit să-l convingă să se căsătorească. Acum, privind fotografiile fostei sale iubite, înțelegea că ar fi trebuit să vorbească cu ea, să se despardă, nu să plece ca un laș. Nimic. Acum chiar Dumnezeu i-a poruncit să afle totul. Cel mai important, trebuie să afle de ce tatăl a simțit nevoia să o urmărească pe Varvara și soțul ei. Nu cumva credea că fiul lor ar putea fi nepoata lui? De ce atunci a tăcut? A vrut să se asigure de asta înainte de a trasa concluzii? Deocamdată, întrebările erau mai multe decât răspunsurile. Băiatul semăna prea mult cu Nicolaev pentru a avea vreo îndoială, dar totuși, mai bine să facă un alt test ADN pentru a infirma sau confirma legătura de sânge. Deși uneori este mai bine să nu știi nimic, așa cum s-a întâmplat cu sora și soțul ei. Bietul Miloș nu a suportat întreaga adevăr. Uite, cine s-ar fi gândit? Alisa s-a dovedit a fi o trădătoare, deși s-a prefăcut atât de abil că își iubește soțul. Interesant,
De la cine a născut fiica? Asta trebuie să afle. Deci fetița va rămâne în orice caz nepoata lui. Ce contează atunci? A cui fiică este? Mai întâi trebuie să obțină materialul biologic al fiului Varei și al lui Lev. Ar fi bine să-l întrebe pe tată despre toate acestea, dar acesta este puțin probabil să fie capabil să înțeleagă ceva, cu atât mai puțin să răspundă la întrebări. Între timp, Alex nu doar că înțelegea ce i s-a întâmplat, dar și de ce. Ce bine ar fi fost să plece din această lume fără suferință, dar o astfel de lux nu este destinat fiecărui drept. În timp ce Ginsburg își petrecea zilele în pat sub supravegherea personalului medical, fiul său rezolva o mulțime de întrebări. Pe Martin l-a copăleșit totul deodată. A trebuit să-și stabilească prioritățile. În primul rând, trebuia să aibă grijă de nepoata sa, care a pierdut nu doar părinții, ci și bunicul iubit. Acesta, desigur, este încă în viață, dar nu se știe cât va mai trăi și dacă va putea supraviețui. În general, medicii erau optimiști, dar erau prudenți și nu ofereau prognoze foarte încurajatoare. Discuția dintre Martin și tatăl său a avut loc totuși sub forma unui monolog. El încerca să dezvăluie ce l-a determinat pe părinte să urmărească pe Nicolaev și punea întrebări sugestive la care Alex nu reacționa deloc. Te rog să mă ierți, desigur, dar acum îmi desfășor seiful tău. L-ai uitat închis. Și ieri am găsit fotografii cu Varvara însărcinată, rapoarte despre starea ei de sănătate. Ei bine, aici mai mult sau mai puțin înțeleg, ai putea crede că este însărcinată de mine. Dar ceea ce am descoperit astăzi, pe scurt, m-a lăsat perplex. De ce naiba te ocupi de firma lui Nicolaev? Ginsburg a continuat să tacă, întins nemișcat pe patul de spital. Cu toată dorința, nu ar fi putut oferi răspunsurile pe care le aștepta fiul său insistent. Nimic, se va descurca și fără ajutorul lui. Este suficient să înceapă, imediat se va prinde de firul potrivit, iar apoi va desfășura întreaga ghem. Ascultă, tată, dă-mi un indiciu despre ce te leagă de această familie. De ce îl ajuți pe acest idiot? Lev? Te șantajează cumva? Și de ce nu mi-ai spus de ce Miloș a ucis-o pe Alisa? Știi de la cine a născut? Nicolae. Din ozi văd. Erai la curent. Apropo, va trebui să plec pentru o vreme, așa că nu voi putea fi cu tine. Îmi pare rău. Și pe Veronica o voi lua cu mine. Nu te îngrijora. Am aranjat totul cum trebuie. Documentul de tutelă este deja gata. A reușit să ajungă la conștiința bărbatului legat de pat prin apariția sa. După plecarea fiului, acesta a fost agitat. A încercat să-și miște picioarele și brațele, ceea ce a provocat o reacție a aparatelor. Lângă el a apărut imediat un medic și o asistentă. Pacientului important i s-a făcut o injecție corespunzătoare și a adormit, lăsându-se obosit pe pernele înalte. Martin intenționa să urmeze cu strictețe planul său și deja reușise să o inițieze pe nepoata sa în detaliile călătoriei lor comune. A decis să o ia pe Bona cu el. Documentele erau în ordine, așa că nu ar fi trebuit să apară probleme. Scopul călătoriei era dorința de a închide problema paternității. Deși este clar cine este tatăl copilului Varei, nu trebuie să fii vrăjitor pentru a ști asta, dar mai bine să te asiguri. Și ar fi bine să se întâlnească cu Varvara și, cum se spune, să închidă acest gestalt odată pentru totdeauna. Ar fi trebuit să pună toate punctele pe ei atunci. Acum nu ar fi trebuit să se gândească la fosta sa iubită și să se întrebe de ce a procedat așa. De îndată ce va face analiza ADN și se va convinge că nu este implicat în concepția copilului Varvarei, va pleca imediat. Rămâne să găsească o modalitate de a obține materialul biologic, iar aceasta nu este o sarcină ușoară, dar va încerca. Între timp, Varvara era preocupată de alte probleme. Soțul nu a reușit să-și îmbunătățească relația cu fiul. Acest lucru o întrista foarte mult. Cel mai rău era că Nicolaev nu era deloc deranjat de acest fapt. Se îndepărta de ea ca de o muscă enervantă. Ai promis că nu-l vei răni pe copil. Dar nu începe, doar i-am strigat puțin, să nu deranjeze. De fapt, l-ai numit cățeluș. Ce contează? Părinții mei m-au numit și mai rău. Nimic. Am crescut. Apropo, am realizat multe. Și, în general, încetează să mai exagerez. E obositor. Așa nu mai poate continua. Lev, m-am săturat de capriciile tale. Ei bine, bine, nu mai reacționa atât de acut. Când va crește Rodion, totul se va îmbunătăți între noi. Cel mai important este că suntem împreună.
Nu-i așa, Varvara? Asta nu este suficient. Ce altceva îți mai lipsește? Lucrez toată ziua ca un blestemat, iar tu mă critici tot timpul. Cât mai poți? Lev, dacă nu te schimbi, eu și Rodion vom fi nevoiți să plecăm. Să pleci? Și unde? Interesant? Sau poate ți-ai găsit un amant, de aceea ai devenit atât de îndrăzneață? Nu spune prostii. Vreau doar să protejez psihicul băiatului. Eu sunt tatăl lui, iar tu nu ești nimeni. Clar? Ține minte, dacă te decizi să pleci, poți să-l uiți pe Rodion, vei pleca singură, iar el va rămâne cu mine. Dar de ce ai nevoie de el? Tu nu-l iubești deloc. Ce înseamnă că nu-l iubesc? Pur și simplu nu mă comport ca tine. În ziua următoare după această discuție emoțională, tânăra femeie mergea printr-un centru comercial, unde a intrat în căutarea unui cadou pentru ziua de naștere a fiului. Era cu gândurile ei și nu a auzit imediat cum a fost strigată. Farmecul călătorilor singure, nu cu copii, este că nimeni nu te deranjează și nu face spectacole ostentative dacă ceva nu merge bine. Martin a putut să se convingă personal de acest lucru, luând-o cu el pe micuța Nicolae. De obicei, fetița zâmbitoare se plângea prea mult și plângea fără motiv. După moartea prematură a părinților, a devenit necontrolabilă, ascultându-le doar pe Martin, care a fost nevoit să îndeplinească toate capriciile pentru a se înțelege cumva. Veronica era foarte dor de mama ei și aștepta când aceasta se va întoarce, iar tata și bunicul au dispărut și ei undeva. Nu avea altceva de făcut decât să se agățe de frânghia iubitului unchi. În centrul comercial, au mers să cumpere o păpușă. Nicolae își uitase păpușa acasă și și-a amintit de asta abia în avion. Întreaga zbor a suspinat, dar măcar nu a plâns. Martin a promis că îi va cumpăra una nouă. De îndată ce s-au cazat în hotel, toți trei au plecat în căutarea acelei păpuși. Și când au găsit-o, nepoata a cerut și o rochie nouă. Desigur, unchiul nu putea să-i refuze. Bona a fost extrem de răbdătoare cu eleva sa, așa că Ginsburg Junior a cerut să aleagă ceva pentru ea. În general, în timp ce doamnele își probează ținutele, a avut o minută liberă pentru a-și reveni. Nu a reușit să se adune, când privirea i-a prins în mulțime o siluetă cunoscută. Această postură și elegantul său gest de întoarcere a capului ar fi putut aparține doar unei singure femei, numele căreia s-a desprins imediat de pe buzele lui. Vocea din spate era infinit de familiară. Varvara s-a întors cu uimire, la început necrezându-și ochilor. În fața ei stătea Martin, în carne și oase. Nu odată și nu de două ori visase că, cândva, se va întâlni cu el, poate după mulți ani, dar această întâlnire se va întâmpla. Totuși, în acel moment, femeia nu era pregătită să se confrunte cu trecutul față în față. Dușmanul trebuie întâmpinat cu toate armele, dar tocmai acum nu era în stare. Prea multe lucruri rele s-au întâmplat în viața ei în ultima vreme. Deci, dacă stai să te gândești, a fost vreodată ceva bun? Probabil că nu, chiar și cu apariția mult așteptatului copil, nu a fost mai ușor. Soțul a început să-i otrăvească existența. Mulți ani, Varvara a fost surdă și oarbă, preferând să închidă ochii la defectele soțului. Nu că nu le-ar fi observat, pur și simplu nu reacționa. Nu este ușor să trăiești cu o persoană din recunoștință și să simți o vină nesfârșită pentru asta. Până la urmă, el a fost singurul care nu a abandonat-o în momentele dificile, a arătat grijă și atenție, a fost răbdător, a tratat-o, a negociat cu medicii, a cheltuit timp și bani. Cum ai putea să te plângi și să-i arăți omului defectele, care, de altfel, există la toată lumea? Nicolaev nu era perfect. Ce folos că Martin era aproape ideal? Totuși, când a venit vorba, el a dispărut imediat, fără să explice, fără să se despardă. Și acum stă în fața ei, atât de frumos, important, îmbrăcat impecabil, cu o privire pătrunzătoare și un zâmbet de milioane. Pe scurt, un bărbat în plină floare a vârstei. Bărbatul nu-și lua ochii de la singura femeie care stătea în fața lui într-un palton elegant de culoare muștar. Era la fel de frumoasă, doar că în loc de părul lung avea o tunsoare modernă. Bună, Varvara! La început am crezut că m-am înșelat. Martin s-a apropiat, ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, de parcă s-ar fi despărțit cu câteva zile în urmă. Am vrut să mă asigur, te-am strigat. Nu cumva s-a schimbat atât de mult încât ai început să te îndoiești? A răspuns Varvara rece la salutul lui. Nu,
Înainte purtai împletituri. Ei bine, asta a fost înainte. Timpurile se schimbă. Și tu ce cauți aici? De mult voiam să vin, dar nu am reușit să-mi fac timp. Mă bucur că, în sfârșit, ai ajuns în zona noastră. Ei bine, scuză-mă, trebuie să plec. Te grăbești la soț? Am ghicit, la soț și la fiu. Ei bine, fugi. Dă-i lui Liua un salut călduros din partea mea. O să-i transmit, dacă nu uit. Ridicând din umeri, Varvara s-a îndreptat rapid spre ieșire, deși nu cumpărase nimic pentru copil. Varvara, așteaptă. Ce mai este? Trebuie să te întreb ceva. Nu apucase să-și formuleze întrebarea, căci un țipăt ascuțit de copil a răsunat, răspândindu-se nu doar pe tot perimetrul etajului 3, pe care se aflau, ci și sub bolțile întregului edificiu. Mama, sunt aici, nu pleca! Striga o fetiță adorabilă, alergând spre ea. Era ca două picături de apă, seamănă cu Martin. Varvara a rămas șocată, incapabilă să se miște din loc. Nicole se plictisise în cabinele de probă și o lăsase pe bonă singură. Bine că nu s-a dus prea departe și nu s-a pierdut. La ieșirea din butic, a observat un unchi, iar lângă el stătea o mătușă frumoasă, vag cunoscută, îmbrăcată în același palton ca al mamei. Dar aceasta era ea. Doar că s-a tuns diferit. Probabil că era un fel de joc. Inima fetiței a început să bată cu bucurie. S-a avântat, navigând printre trecători, direct spre dispariția ei, râzând și plângând în același timp. A alergat spre tânăra femeie, s-a lipit de picioarele ei cu cuvintele care i-au întors sufletul pe dos. Unde ai fost atât de mult timp, mămico? Numai nu pleca. Nu voi mai fi obraznică niciodată, promit. Fostele iubiri poate că s-ar fi despărțit fără nimic, dacă nu ar fi fost Nicole, care a confundat-o pe Varvara cu mama ei. Era inexplicabil, dar fetița a ghicit cu un fel de intuiție cine era în fața ei. În același timp, vedea foarte bine că această tânără și frumoasă femeie avea trăsături de față complet diferite. Privind la nepoata care se lirse de Varvara ca de o rudă, Martin simțea confuzie. Deși nu era nimic ciudat în faptul că nepoata a confundat-o pe mama ei cu o altă femeie. Se pare că, subconștient, căuta pe Alice în toți cei care semănau măcar vag cu ea. Ce poate simți o femeie care a pierdut odată copilul ei când aude plânsul unui copil? Se ascultă cu emoție, încercând să recunoască după voce dacă nu cumva acesta este copilul ei. Mult timp, Varvara a sperat în secret că a avut loc o greșeală și că copilul este în viață, căci în viață se întâmplă de toate. Odată cu apariția lui Rodion, multe s-au schimbat, a început să revină la viață. Dar acum s-a dovedit că soțul poate lua copilul în orice moment. Și acum, în fața ei, stă o fetiță mică și plânge amar. Rugămințile ei pătrund în inima rănită a femeii, ajungând încet la conștiință. Pentru o femeie, aceasta a fost o astfel de tortură, încât nu poate fi exprimată. Era aproape în leșin, abia se ținea pe picioare. Temându-se să nu o sperie pe fetiță, a făcut un efort uriaș să nu cadă. Martin a observat că este rău și s-a mișcat, pregătindu-se să ajute, dar a fost oprit imediat de un gest hotărât. Cum că stai pe loc, mă descurc singură. În cele din urmă, și-a revenit și a respirat adânc. Apoi s-a așezat în genunchi la nivelul fetiței și s-a adresat cu bâlâândețe. Bună, draga mea, ce s-a întâmplat? De ce plângi atât de amar? Nu vreau să te pierd din nou. Nu pleca, mămico, a spus fetița, continuând să o numească mamă. Ei bine, eu nu m-am pierdut deloc. Am fost mereu aproape. Nu ai simțit asta? Când? A întrebat fetița neîncrezătoare, șuierându-și nasul. Întotdeauna, chiar aici, în inima ta. Și eu unde am fost. Tu ești în inima mea. Auzi cum bate tare. Fetița s-a lipit de pieptul Varvarei, ascultând. Deși Varvara nu era la curent cu drama familială a Ginsburgilor, a simțit instinctiv toată adâncimea suferințelor copilului, care se agăța de ea. Nu avea niciun dubiu că aceasta era fiica ei. Tatăl stă acolo, lângă ea. Dar unde este mama? Oare Martin este divorțat de soția lui și a obținut custodia exclusivă a fetiței? Sau poate femeia a murit? Doamne ferește? În viață se întâmplă de toate. Altfel, cum ai putea explica ce se întâmplă acum? Toate aceste gânduri confuze au trecut prin minte în câteva secunde.
Dar lângă ei s-a materializat o tânără și a început să murmure speriată ceva în franceză, încercând să se justifice în fața stăpânului pentru greșeala comisă. Îmi pare rău, am probat o rochie, iar Veronica a fost mereu lângă mine, iar apoi a dispărut atât de brusc. Eram dezbrăcată, așa că nu am putut să alerg după ea imediat. Dar, Doamne, cât de speriată am fost! Calm, Claire, nu ești de vină. Eu nu trebuia să mă îndepărtez de cabină. Martin a liniștit-o. Nicole, vino la bonă, draga mea. Nu, vreau să rămân cu mama. Fetița se strângea și mai tare de Varvara. Cum să te comporți în astfel de situații? Ce să faci? Să te eliberezi din îmbrățișările strânse ale copilului și să o convingi că nu e mama ei? Sau să-i dai speranța și apoi să o iei înapoi? Îmi pare rău, Varvara, acum am să mă gândesc la ceva. Poți să rămâi puțin? Când se va liniști, te vom lăsa să pleci, promit. Sau poate ar fi mai bine să ne așezăm. Acolo, în cafenea, vând prăjituri delicioase. Vreau prăjituri, s-a animat fetița. Da, ar fi bine să mâncăm ceva, dar prăjiturile sunt pentru desert. Auzi, Nicole. Bine, Martin. Atunci hai să ne așezăm la masă. Varvara nu a dat importanță faptului că fetița îl numește pe tatăl ei pe nume. În jur erau mulți oameni. Toți discutau despre ceva, mâncau, beau. Au comandat o mulțime de lucruri, iar fetița, în sfârșit, s-a relaxat. Dar în același timp, urmărea cu atenție ca Varvara să fie în câmpul ei vizual. Mânca, vorbea vesel, Bonă îi șoptea la ureche să se comporte frumos. Semeni foarte mult cu el. Ești pur și simplu o copie. Da, așa spun toți. Dar ce s-a întâmplat cu mama ei? Unde este? Alice nu mai este. A scos el cu greu. Îmi pare rău. Probabil că ai iubit-o foarte mult. Desigur. Am iubit-o. Singura mea soră. Așteaptă. Deci Nicky este nepoata ta? Da. Ce ai crezut? Că este fiica ta? Nu am copii. De ce nu? Soția nu vrea să nască. Nu sunt căsătorit și niciodată nu am fost. Ei bine, ce vârstă ai? Ar fi fost dorință. Nu am dorință. Mie mi este bine și singur. Clar, deci. De aceea ai fugit? În ce sens am fugit? Nu cumva tu mi-ai dat un refuz? Această conversație ar fi trebuit să aibă loc cu mult timp în urmă. Păcat că nu toată lumea știe să comunice imediat. Tot acest timp, amândoi s-au considerat victime. Martin era sigur că a fost trădat, iar Varvara a încercat mulți ani să înțeleagă de ce el a abandonat-o și a plecat fără să se obosească să vorbească. Prima reacție a Varvarei a fost necredința, iar apoi șocul, când Martin a arătat pe telefonul său captura acelui mesaj, în care ea își cerea scuze și lăsa clar să se înțeleagă că nu-l iubește și rămâne cu Lev, dar Nicolaev ce legătură avea cu asta? Căci între ei atunci nu era nimic. Nu se încadra în cap. Stai, dar asta este o greșeală evidentă, se mira ea sincer. Dar nu era nicio greșeală. Pe captura de ecran apărea contactul tău. Nu vezi asta? Da, văd. Asta este, într-adevăr, numărul meu. Nici acum nu s-a schimbat. Dar eu nu ți-am trimis acest mesaj. Ei bine, admit că tu nu l-ai trimis, dar Lev ar fi putut foarte ușor. De ce i-ar fi trebuit? Și cum ar fi intrat în telefonul meu? Gândește-te. Nu știu. Dar poți să-l întrebi astăzi cum a reușit să facă asta. O să-l întreb cu siguranță. Deși nu mai știu. E clar că e o problemă întunecată. Și, în general, ce contează ce a fost în trecut? Da, într-adevăr. Acum nu mai contează. Varvara, ești fericită cu el? O întrebare ciudată. De ce întrebi? Totul este clar. Poți să nu răspunzi. Ce ți se pare clar? Dacă aș fi fost fericită, nu aș fi întrebat din nou. Ei bine, știi, asta nu este un indicator. Și da, cu Lev totul este bine. Dar eu vorbesc despre fericire, nu despre bine. Simți diferența? Da, sunt fericită. Nu cred. Bine, de la început a fost clar că nu vom avea un dialog constructiv. Cred că voi pleca. Nu am terminat. Care este sensul să turnăm dintr-un gol în altul? Și, în general,
trebuie să cumpăr un cadou pentru fiul meu, iar eu te ascult aici. Câți ani are? În 4 luni va împlini 4. Interesant. Deci tu și Lev l-ați făcut imediat, aproape după despărțirea noastră, sau a fost puțin înainte? Cum îndrăznești să-mi spui asta? De ce nu? Până la urmă, nu am auzit de la tine scuze. Pentru ce? Pentru acel SMS nenorocit pe care nu l-am scris? Nu doar pentru asta. Aș vrea să înțeleg de ce m-ai tras pe sfoară, dacă îl iubeai atât de mult pe Lev. De unde ai dedus asta? Ce fantezii bolnave? Martin? Poate pentru că am văzut cu ochii mei? Sau Lev ți-a spus că eu și tatăl meu am fost la voi? Nu înțeleg nimic. Poate că ai putea să încetezi să vorbești în ghicitori? Ce ghicitori? Vorbesc cum este. Te-am sunat în acea seară. Telefonul a fost răspuns de Nicolaev. A spus că aveți o iubire. A numit adresele. Am venit imediat. Vrei să continui? Continuă. Desigur. Ai fost beată. Eu dormeam goală în patul lui, iar el era, de asemenea, dezbrăcat. Pe scurt, totul era extrem de clar. Nu înțeleg nimic. Acum mi se va exploda creierul. Martin, nu mă amintesc asta. Ar fi trebuit să bei mai puțin. Nu înțelegi. Eu de fapt nu am băut atunci, pentru că eram însărcinată. Ei bine, ce trebuia să demonstrezi? Eu eram însărcinată cu tine, nu cu Alva. Ai înțeles? Oh, wow! Deci vrei să spui că crești un fiu de-al meu? Nu, fiul nostru a murit la naștere. Și anume, Lev m-a scos din depresia profundă, așa că nu-ți voi permite să-l defăimezi. Deci vrei să spui că ai născut gemeni? Unul de la mine, altul de la soț? Original. Rodion este fiul lui Lev, dintr-o altă femeie. Nu este al meu, dar îl iubesc ca pe al meu. Acum știi tot. Trăiește cu asta. Varvara s-a ridicat brusc și a alergat spre ieșire. Nicole nu a mai reținut-o, în timp ce ei doi, Martin și Varvara, își clarificau relațiile, uitând de tot. Fetița a adormit, punându-și capul pe genunchii unchiului. Bărbatul, șocat, procesa informația, până când, în cele din urmă, a realizat că cu aproape 5 ani în urmă, cineva s-a străduit foarte mult să-i despartă și părea că a înțeles cine a fost. Păcat că vinovatul nu va putea să lămurească ce s-a întâmplat. Dar complicea lui este pe deplin capabilă să facă asta. Grăbindu-se să se îndepărteze de centrul comercial, Varvara a decis să meargă pe jos, pentru a se liniști puțin. Nu a chemat un taxi. Înainte de a-l întreba pe soț, trebuia să se gândească la tot. Tânăra femeie era chinuită de conștiință în legătură cu micuța Veronica, care plângea cerând să nu plece. Bine ar fi să uite de ea și de minciuna ei mică. Totuși, nu ar fi vrut să dezamăgească așteptările fetiței. Este interesant ce din ceea ce a spus Martin este adevărat și ce este invenție. Și poate fi de încredere cuvintele unui trădător? Oare a uitat cum plângea când el a plecat în Canada, de Varvara? Să-i reamintească cine i-a fost alături atunci, gândea ea, parcă auzind vocea lui Nicolaev. Este puțin probabil că acesta să vrea să discute despre trecut, va începe din nou să se plângă de cât de rău este Ginsburg. Nu, Lev nu va recunoaște niciodată că a greșit, iar dacă a greșit, cu siguranță se va descurca. De-a lungul anilor de viață împreună, au existat multe situații similare în care el a ieșit curat din apă. În plus, soțul are un atu în fața fiului, pe care cu siguranță îl va folosi pentru a o manipula în continuare. Poate că Martin ar trebui să se descurce singur cu Lev, dacă vrea, desigur. Între timp, trebuie să încerce să reconstituie întreaga imagine a ceea ce s-a întâmplat. Păcat, dar seara în care a sosit Ginsburg senior, Varvara își amintea vag, pentru că a dormit fără motiv, căzând într-un somn profund. A dormit atât de bine încât nu a auzit nici muzica tare, nici strigătele. Poate că totul se poate explica prin hormonii de sarcină, dar perioada era scurtă. Martin susține că i-a prins beți și goi, dar ea s-a trezit îmbrăcată, nici măcar ciorapii nu erau dați jos, iar capul ei era, într-adevăr, greu, ca după o beție zdravănă. Și a mai durat mult până să-și revină. Stresul s-a intensificat și mai mult când a devenit clar că Martin o părăsise, lăsând-o cu burta. Când Lev a aflat despre sarcină, s-a îngrijorat teribil și a obligat-o să meargă la spital pentru a verifica totul. Apoi a luat-o de soție, pe când era însărcinată cu alt bărbat,
de parcă ar fi visat la asta toată viața. Deci despre ce iubire vorbim? Nu există și nu a existat. Fostul s-a făcut palid când a aflat despre moartea fiului lor. Bine că nu a rostit fraze sacre de genul, cum ai putut să n-ascunzi copilul? Dar a putut, de fapt, nici măcar nu a fost nevoie să se străduiască. A dispărut în direcții necunoscute, blocând toate contactele. Și acum a apărut, fără să se fie acoperit de praf, povestind o poveste, cum că te-a prins cu alt bărbat, de aceea a fugit, ca să nu fie toată viața cu coarne. În cele din urmă, Varvara, obosită de plimbarea pe jos, a chemat un taxi. Se apropia de casă când a primit un mesaj de la Martin. Apoi a sunat. Varvara, suntem la hotel, iar tu unde ești? Voi fi acasă în curând. E bine. Voiam să te rog, nu-i spune lui Lev despre întâlnirea noastră. De ce? E bine, pur și simplu te rog, nu trebuie să știe acum că sunt în orașul vostru. Bine, cum spui, comandant. Mai ai vreo dorință? Nu, deocamdată totul. Perfect. Cum e cu Nicole? S-a trezit? Încă doarme. Ei bine, dacă va cere mama, o voi aduce la tine. Aha, chiar acum. Îți mulțumesc pentru ziua de azi. Nu pentru ce. Bine, pa, eu deja intru în bloc. După ce a închis apelul, Varvara a deschis mesajul. Martin trimisese o fotografie cu ei doi, în care stăteau îmbrățișați și se priveau în ochi cu dragoste. Mai jos era o notă. Îmi pare rău că am plecat fără să mă explic. Dacă aș fi știut că ești însărcinată, nu l-aș fi ascultat pe tată. Cuvintele Varvarei, spuse ei la despărțire, l-au atins profund pe Martin. Cu siguranță, tatăl era la curent cu cele întâmplate, nu degeaba a urmărit-o atât de atent pe femeia însărcinată. De ce nu i-a spus nimic despre bănuielile sale? Oare se temea să nu o rănească? Dar cine i-a dat dreptul să decidă ce trebuie să știe fiul și ce nu? Și, de asemenea, rămâne neclar de ce părintele a fost binevoitor cu Nicolaev și i-a sponsorizat afacerea. Tocmai asta trebuia clarificat în cel mai scurt timp, având în vedere că nu mai era nevoie de un test ADN. Apoi va avea loc întâlnirea cu Lev, iar acesta îi va spune totul fără ocoișuri, altfel va rămâne pe mâna femeilor. Privea fotografia trimisă de Martin și Varvara a început să plângă. Nu s-a dus imediat în apartament, ci s-a așezat pe o bancă lângă casă, pentru a se recupera și a-și reveni. Amintirile neinvitate au început să se deruleze în fața ochilor, ca cadrele unui film vechi, amintind de vremuri fericite. Oficial, au devenit un cuplu chiar în acea zi, iar până atunci doar se jucau unul cu altul, observându-se și evaluându-se. Simțind de la ea o simpatie reciprocă, Martin nu a stat pe gânduri, ci a luat-o de mână și a dus-o cu el în fața colegilor de grupă. După ce s-au plimbat prin parc, a tras-o la el și a sărutat-o, iar apoi a făcut un selfie memorabil cu camera telefonului său. Trebuie să recunosc, nu l-a șters, ci l-a păstrat. Dar ea nu a păstrat nimic. Lev a șters totul cu desăvârșire, în timp ce ea se trata de depresie. Această fotografie a stârnit sentimentele anterioare, deși, de fapt, Varvara a continuat să-l iubească pe Martin în toți acești ani. Poți să-i înșeri pe toți, dar pe tine nu te poți înșela. El îi era în continuare foarte drag. Ginsburg a cerut să nu-i spună soțului despre întâlnirea lor. Ea îi va respecta cererea. Cu un suspin, ridicându-se de pe bancă, Varvara s-a îndreptat spre bloc. Înainte de a merge la grădiniță pentru fiul ei, se pregătea să facă cina, având în vedere că avea destul timp pentru asta. Lev nu era acasă, deci tocmai astăzi aveau, în sfârșit, o zi liberă împreună. De dimineață plănuiau să meargă la cumpărături, dar nu s-a întâmplat, deoarece totul s-a terminat, ca de obicei, cu o ceartă banală. De data aceasta, piatra de încercare a fost alegerea unui cadou pentru Rodion. Ea doar voia să cumpere un robot pentru colecția băiatului, care compensă pentru ajutorul la curățenie. E clar că nu este greu să pui jucăriile în cutie, dar nu toți copiii sunt obișnuiți să-și strângă după ei, iar Rodia se străduia. Între ei s-au stabilit relații de încredere de la bun început, iar asta îl irita pe Lev până la extrem, adesea aducându-le în pragul nebuniei. În general, după ceartă, abia așteptând ca soția să plece la cumpărături, el a fugit la următoarea sa amantă. Soția l-a enervat atât de tare cu simplitatea ei, încât voia să-și elibereze nervii. Nici el nu înțelegea de ce era atât de agresiv față de băiat. Cine știe,
Poate că dacă l-ar fi crescut de la naștere, ar fi fost altfel. Nu poți să te atașezi de un copil dintr-o dată, doar pentru că cineva ți-a spus că așa trebuie să fie. Să-l ia dracul pe Ginsburg cu ideile lui nebune. Dacă nu ar fi fost el, Rodion ar fi trăit acum cu mama lui și cu bărbatul ei, fără Grish. Tot încerca să înțeleagă ce scop a avut tatălui Martin când i-a sugerat să ia copilul în creștere. Mai corect spus, nu i-a sugerat, ci a cerut. În același timp, logica acestui bătrân hârciog, care nu avea de gând să împărtășească pe cineva cu planurile sale, era complet neclară pentru Nicolaev. Adesea se gândea cât de mult cheltuie Alex pentru a urmări pe Varvara și a o ține la o distanță sigură. Dar, drept să spun, ar fi fost mai ieftin să-i omoare pe amândoi. Ciudat că acest lucru nu s-a întâmplat până acum. În timp ce se străduia din răsputeri să-și păstreze familia, această ticăloasă s-a hotărât să ceară divorțul. Vrea să-i ia și fiul. A înnebunit complet. Dacă Ginsburg află despre asta, nu le va fi bine. Atunci, cu siguranță, va fi o problemă. Din lumea visurilor, Lev a fost scos de un apel alarmant. Un subaltern suna și implora să vină. A trebuit să promită că se va ocupa de situație, dar nu pot trece o zi fără el. De fapt, firma se menținea pe linia de plutire datorită activelor lui Ginsburg, deoarece la un moment dat a încetat să mai aducă venituri. Alex a intervenit atunci și a rezolvat totul, dar pentru asta a tăiat din cota lui Lev, așa că a fost o ironie. Firma nominală era înregistrată pe numele lui Nicolaev, dar asta era o consolare slabă. Cel mai mare vis al său era, în sfârșit, să se elibereze de jug și să devină o persoană independentă, dar despre asta nu putea fi vorba. Ginsburg senior a lămurit acest lucru încă de la începutul contractului, când i-a oferit ajutorul său. Alex atunci a sosit din Canada pe furși de la fiul său, pentru a se întâlni personal cu Lev, iar acesta nu avea idee că toată informația despre el fusese studiată în detaliu. De fapt, el dorea doar să găsească un loc de muncă, căci avea mare nevoie de bani, iar acum avea o astfel de oportunitate, fusese invitat la un interviu. Așadar, cum te cheamă? A întrebat omul din costumul scump, stând în fața lui, privind cu o privire fixă, ca unei bufnițe. Lev, s-a lăudat candidatul, un nume frumos, regal, trebuie să-l porți cu mare demnitate. Da, știu. De ce ai acceptat un salariu atât de mic, Lev? Dar de undeva trebuie să încedi. Sunt de acord. Uneori este util să parcurgi drumul de la cele mai de jos trepte pentru a ajunge la vârful cel mai înalt. Și cum te vezi peste 5 ani? Proprietar al propriei firme, a răspuns Nicolaev fără intare. Adică, peste 5 ani vei lucra pentru tine. Atunci, de ce ai nevoie de noi? Te-ai înțeles greșit. Mă refeream la faptul că aceasta este visul meu. Dar, desigur, voi continua să lucrez pentru compania dumneavoastră, să cresc și să mă dezvolt. A visa nu este dăunător. Și ce alte planuri ai? Dragoste, familie, copii? Pentru mine cariera este pe primul loc. Admirabil. Dar tot va trebui să te căsătorești. Și cu fata pe care ți-o voi indica. Este clar? Până acum nu foarte, și nu am înțeles complet. Mă angajați sau nu? Nu te grăbi. Spune-mi, cât de mulți bani îți trebuie pentru fericire? Mult. Asta nu este un răspuns. Și cu ce scop întregi? Vrei să-mi dai această sumă? Poate că o voi da, de ce nu? Dar nu așa, înțelegi? Și ce condiții? Aici ai trecut la esența problemei, să spunem, la partea de afaceri. Te voi ajuta cu afacerea, îți voi da capitalul inițial, dar pentru asta trebuie să faci ceva. Ce anume? Trebuie să iei fiului meu mireasa. Glumești? Nu. Ce? Nu ești sigur pe tine. Spune-mi măcar cine este fiul tău. Îl cunoști bine. Mai mult, ai fost îndrăgostit de fata lui. Acum este timpul să te răzbuni pe el. În această envelopă sunt fotografii și o hartă cu bani pentru început, ca să te poți pune în ordine. Dacă ești de acord, poți lua. Dar aceasta este Martin și Varvara. Ți-am spus. Îi știi. Ei bine. Ce zici? Ne înțelegem? Ne înțelegem, dar nu înțeleg exact ce trebuie să fac. Așadar, trecem la următorul punct al acordului nostru. Vechiul Fox a gândit totul în detaliu. A dezvoltat o strategie și o tactică și a găsit un executor. Ambițios și lacom de bani,
Lev a fost de acord fără intare, deoarece a înțeles că aceasta era singura lui șansă de a se îmbogăți. Era gata să-și vândă sufletul diavolului pentru a deveni proprietar al firmei și, în plus, să o obțină pe Varvara, umilindu-le pe Martin. Dacă ar fi știut atunci cum se va termina totul, poate că nu ar fi fost de acord. De atunci au trecut aproape 5 ani, visele s-au împlinit, dar nu se putea bucura de asta. Nicolae era complet dependent de bătrân, iar acesta îl ținea în frică, cerându-i supunere necondiționată. După ce s-a ocupat de Ecaterina și soțul ei, Lev a înțeles în sfârșit în ce s-a băgat din prostie. Era deja la curent că Ginsburg senior era bolnav, dar nici măcar nu bănuia amploarea bolii sale. Faptul că Alex nu-l trăgea fără încetare de sfori, cerându-i rapoarte, avea doar avantaje. Poate că, în sfârșit, el și Varvara vor trăi liniștiți? Asta este posibil, dar doar în cazul în care această bestie va muri. Dar, judecând după toate, nu se grăbește să plece în lumea cealaltă. Deci, mai devreme sau mai târziu, se va întâmpla. Ajungând la birou, Nicolae a vrut să se parcheze în locul său obișnuit, dar nu a fost să fie. Acolo era deja o mașină. A trebuit să se parcheze mai departe. Naiba, pe cine a adus soarta asta? Nu cumva a venit stăpânul. A simțit o strângere neplăcută în stomac. A înghițit și s-a îndreptat spre lifturi, fără să știe încă că raportul de forțe s-a schimbat și acum va trebui să se supună direct celui mai rău dușman al său. Între timp, Nicole a așteptat cu răbdare unchiul pentru a-l întreba unde a dispărut din nou mama. Se trezise, dar a descoperit că lângă ea era doar Bona. Martin nu era nici el acolo. Voia să facă o criză de nervi, dar Claire a liniștit-o, spunând că vor veni în curând. Paznicii vigilenți, văzându-le pe Nicolaev, s-au aliniat. Cum stau lucrurile? A întrebat el de la ușă, fără să răspundă la salut. Totul este în regulă. În totalitate, Lev Alexandrovic. De ce nu urmăriți camerele? Conform instrucțiunilor, cineva trebuie să rămână la panou. S-a oprit, fixându-se cu privirea pe ecranele monitoarelor. Pe acestea se vedea un zgomot. Ce fel de interferențe sunt astea, naiba? Avem din nou probleme tehnice. De ce vă plătesc? Nu vă faceți griji, totul va fi reparat în curând. Am chemat pe cine trebuie. Totul la voi nu merge bine. De ce taci? Ce? Avem oaspeți. Ne-am gândit că ești la curent. Acum ești la curent, după ce ai văzut că locul meu de parcare este ocupat. De ce nu ați intervenit? Mai bine întrebați-le pe Vitali Evgenievici. El a dat comanda să-l lase să intre. Deci, un oaspete a venit? Unul tânăr sau mai în vârstă? Aproximativ de vârsta ta, simpatic, bine îmbrăcat. La aceste cuvinte, tensiunea a început să se disipeze, sufletul i s-a mai liniștit. Asta înseamnă că nu este Ginsburg și nici nu ar fi putut să se vindece atât de repede, nu mai este un băiat. Nicolaev a încetat să mai insiste asupra securității și s-a îndreptat spre lifturi, întrebându-se cine ar putea fi. În recepție, secretara Lilia își pilă unghiile lungi. La vederea lui, m-am ridicat de la locul meu, știind că voi primi o miustrare. Fă-mi cafea și cheamă-l pe Klimov la mine, să-și arate oaspetele. Dar el stă deja în biroul tău, te așteaptă. Nu am înțeles. În ce sens? Ce? L-ai lăsat pe un străin să intre? Ce să fac? Lev Alexandrovic. Vitali Evgenievici a permis. Ești concediată, dar mai întâi fă-mi cafeaua. Lev a tras cu strictețe și hotărâre de mânerul ușii. Pe cine concediezi fără acordul meu? Lev Alexandrovic. A auzit Lilia vocea amuzată a vizitatorului. Tu! Ce faci aici și cum ai intrat? A strigat șeful, acoperindu-se de pete roșii. Discuția ulterioară nu a fost auzită de fată, ușile fiind închise. Nehotărât, ea a decis totuși să nu mai provoace și a plecat să facă cafea, abia reținându-se să nu scuip în ceașcă. În prima zi de sosire, Martin Ginsburg a reușit multe. Ajungând la hotel, a lăsat nepoata cu Bona, a chemat o mașină și s-a îndreptat spre o adresă, unde plănuia să meargă încă din avion. Rămânea să verifice informațiile la fața locului și apoi să tragă concluziile corespunzătoare. Nu era un secret pentru el că tatăl său avea o altă afacere, care nu era legată direct de banchini. Avocații pregătiseră și trimiseseră un raport cu toate contractele încheiate cu care lucra compania.
Iar în urma verificării au ieșit la iveală documente despre firma lui Nicolaev, după care totul a început să aibă sens. S-a dovedit că Lev este un simplu sclav al lămpii. Dintr-un motiv inexplicabil, considerat un stăpân atotputernic, adică proprietar, de fapt totul era legat de Ginsburg, de cel mare și acum și de cel mic, ca reprezentanți oficiali ai tatălui lor, aflat pe moarte. Situația creată îl mulțumea pe Martin, care se pregătea să-l expună pe fostul coleg la lumină. Era timpul să-l cheme pe Prohindei la răspundere și să-l pedepsească pentru tot. Apariția noului șef va fi o surpriză pentru el. În interesul tău, nu vorbi prea mult. L-a avertizat pe adjunctul lui Lev. Spune doar că în birou este o urgență și că trebuie să se prezinte urgent. Da, desigur. Acum mă ocup de asta, l-a asigurat bărbatul. În timp ce asistentul îl suna pe Nicolaev, Martin s-a așezat în biroul său și a pornit computerul. Zâmbind, a început să răsfoiască dosarele. Nu credea că face ceva rău. Lev trebuia să înțeleagă că a fi arogant nu este bine, altfel a început să creadă în propria sa impunitate și își fură binefăcătorul. Auditul va fi efectuat în orice caz. Martin se va ocupa de asta. Când leul, uimit, a intrat în birou, închizând ușa în spate, totul era pregătit pentru o discuție substanțială. Ușurarea, venită din conștientizarea că binefăcătorul nu a venit, a dispărut. În locul ei a venit frica. Lev știa ce să aștepte de la bătrân, dar nu de la urmașul său. Se pare că Alex este foarte rău, de vreme ce a permis ca Martin să vină în locul său. Tot acest timp a ascuns cu grijă că colaborează strâns cu Nicolaev. Judecând după zâmbetul prădător al lui Ginsburg Junior, aceasta nu mai era un secret pentru el. Naiba a adus acest idiot. Doamne ferește ca Varvara să afle despre sosirea lui. Era deja destul de nebună, iar acum va înnebuni complet. Pe fundalul fostului iubit, chiar și cel mai minunat soț va părea un monstru. Bineînțeles, nu mă poți numi un îngeraș, dar asta nu este un motiv pentru a distruge familia. Nu, în niciun caz nu trebuie să le permiți să se întâlnească și să vorbească. Trebuie să-mi trimiți soția la sanatoriu. Ca și cum ar trebui să se îmbunătățească. Dragă, hai să stăm departe unul de celălalt, să ne calmăm, să cântărim totul și să încerce doar să nu asculte. Nicolaev se gândea cu disperare la o soluție. Ce stai în ușă, ca un străin? Lev? Intră! Te rog, așează-te. Nu crede că nu există adevăr în picioare. Nu vei crede, Mart, adevărul nu există nicăieri acum. Nu-l găsești nici cu o lanternă. A spus Lev, nedorind să-și arate frica. În fața rivalului nu poți ceda, altfel vei pierde chiar de la început. Nu trebuie să cauți o altă rasă, doar întinde mâna și iată, adevărul este la suprafață, a continuat Martin în gândurile sale, citind îndoielile adversarului. Desigur, poți și să stai, asta nu schimbă nimic, căci tot va trebui să te așezi. În gura fostului coleg, fraza a sunat ambigu. Lev a decis să nu provoace. A căzut în scaunul din fața lui și l-a privit pe fostul iubit al soției sale, încercând să determine gradul de pericol. Îți dai seama ce spui? Eu înțeleg, dar tu, se pare, nu. Tatăl meu este pe moarte și din această cauză a decis să se căiască, povestind totul de la început până la sfârșit, când a decis că este sfârșitul. Acestea sunt problemele voastre, nu ale mele. Te înșeli, tu însuți te-ai implicat. Așadar, frâiele conducerii firmei tale mizerabile sunt acum în mâinile mele. Știu că fur de la tatăl meu. Am găsit toate dovenile. Cum anume faci asta și prin ce firme fantomă? Te asigur că eu nu am nimic de a face cu asta. Lev s-a uitat la Martin, încercând să înțeleagă ce a găsit Varvara în el la vremea respectivă. De ce te uiți așa insistent la mine? Crezi că glumesc? Încerc să ghicesc ce vrei de la mine. Ți-am spus că vreau să aud despre înțelegerile tale cu tatăl meu, în legătură cu Varvara și tot restul. Ce alte înțelegeri? Nu mai juca teatru. Știu că ți s-a plătit să ne desparți, dar vreau să aud versiunea ta. Nu uita, Varvara este soția mea. Asta nu va dura mult. Când va afla despre trădarea ta, va fugi. Nu-ți va crede. Depinde de cum o voi convinge. Nu voi permite să vorbești despre ea în acest fel. Cât de amenințător am început să răcnesc. Dar ce fel de leu este acest tigru? Ascultă, Martin,
Deja încet să mă obosești. Și, în general, ridică-te din scaunul meu. Acesta este biroul meu. Nu ai nimic aici. Chiar și acest perforator este al meu. Asta vom vedea. Văd că ai intrat în gust. Bravo! Dar ține cont că aroganța ta s-ar putea să-ți aducă probleme. Pot chema imediat poliția și te pot acuza de însușirea ilegală a fondurilor. De ce nu o faci? Sper că nu ești chiar atât de prost încât să vrei să ajungi după gratii. Nu vrei, nu-i așa? Asta ar putea să te coste mulți ani. Bine, îți voi spune cum au stat lucrurile, dar ține cont că, dacă încerci să mă pui la zid, îl voi trage și pe tatăl tău după mine. Nu te teme, vreau doar să aud versiunea ta. Cum a fost posibil ca Varvara să fie cu tine singură, goală și beată? I-am pus somnifer în suc, iar când a adormit, am dezbrăcat-o și am pus-o în pat. Apoi am răspuns de pe telefonul ei la apelul tău, invitându-te să te asiguri că nu mai este a ta. Și ce s-a întâmplat mai departe? Ai crezut propriilor tale odi și ai dispărut în ceață în loc să afli totul. Eu am rămas cu ea. Era abandonată. Eu am consolat-o. Toate acestea le vei povesti lui Priva. Ai înțeles? Dar nu, noi nu am convenit așa. Ea este soția mea și va rămâne așa. Vrei tu sau nu? Crezi că îți va aduce pachete? O va face, pentru că soția mea o va urca când va afla că tatăl tău este vinovat de moartea copilului ei. Ce ai spus? A repetat Lev. A cerut Varvara, intrând cu furie în birou. Apariția ei în birou a fost o surpriză totală pentru toți, în primul rând pentru ea însăși. Aproape cu o oră și jumătate înainte de a auzi această adevărată șocantă, se ocupa de treburile gospodăriei în bucătărie și nu avea de gând să plece nicăieri. La grădiniță era doar la 15 minute de mers pe jos. Așa că nu va trebui să cheme pe nimeni. Și slavă Domnului, Varvara nu a fost deloc surprinsă de absența soțului. Acesta încerca mereu să plece undeva după o ceartă. Gătea, fără să înceteze să se gândească la întâlnirea neașteptată din centrul comercial. Gândurile se îndreptau lin de la Martin la Nicole și înapoi. Genetica nu poate fi înșelată. Nepoata era toată în unchiul ei. Ei bine, era o copie exactă. Și era deșteaptă peste ani. De asemenea, se aseamănă și în acest sens. În fața ochilor s-a conturat o imagine idilică a unei familii exemplare. Dintr-o dată, a vrut să plângă. Tatăl familiei Martin, alături de el soția frumoasă și o pereche de copii zdraveni. Ei bine, nu este o minunăție. Și totuși, ea ar fi putut avea totul, dacă nu ar fi fost faptele destinului. Un băiețel și o fetiță de la bărbatul iubit. În minte a răsunat vocea dulce a Veronica, lacrimile ei și rugămințile de a nu pleca. Ce greu este acum! S-a trezit, dar mama nu este din nou lângă ea. Pentru ea, aceasta nu este doar o tragedie, ci o catastrofă. Cum ar fi vrut o fetiță așa, drăguță și iubitoare? De ce viața este nedreaptă cu mine? Aceasta a fost o întrebare retorică, la care doar Dumnezeu știa răspunsul. Nu supăra destinul. Ai Rodion. Bucură-te! Varvara s-a gândit din nou la cuvintele lui Martin despre ceea ce a dus la despărțirea lor. Era sfâșiată, neștiind cui să creadă, lui sau soțului. Dacă Lev a recurs la ticăloșie, înseamnă că este un om invidios, răzbunător și foarte laș. Nu poți rămâne cu el după o astfel de trădare. Martin a spus că va aduna dovezi și a cerut să nu-i spună soțului despre întâlnirea lor. Dar cum să se abțină și să nu pună întrebările chinuitoare care se năpusteau afară? De ce a avut nevoie Lev de asta? A văzut cum îi era rău. Dar cum este posibil să iubești și în același timp să faci rău? Copăleșită de sentimente contradictorii, Varvara a terminat în sfârșit toate treburile gospodărești și s-a dus să-și ia băiețelul, punându-și o jachetă ușoară peste costumul sportiv de acasă. Cine ar fi știut că o va duce undeva din grădiniță? Văzând-o pe Varvara, tânăra educatoare s-a uitat la ea cu uimire, parcă spunând, ce cauți aici? Ea nu-i plăcea deloc lui Rodion, așa că s-a bucurat foarte mult când tatăl a venit să-l ia pe băiat înainte de prânz, spunând că trebuie să plece în afaceri. Da, de ce nu? Ia-i pe toți copiii. Nu ți-a spus soțul că îl va lua pe Rodion mai devreme? Cum adică l-a luat? De ce? Ei bine, asta trebuie să-l întrebi pe el. Eu de unde să știu? Fata s-a făcut brusc tristă. E ciudat, nu credeți? Nu, nu cred.
El este tatăl, nu un străin de pe stradă. Ei bine, da, ai dreptate, dar sună-l, lasă-l să răspundă unde a dus copilul. Educatoarea nu se lăsa, simțind milă pentru femeia confuză. Bine, ne vom descurca. Mulțumesc. La revedere. Toate cele bune. Ieșind pe poartă, Varvara a început să-și tortureze telefonul, încercând să-l sune pe soț, dar acesta ignora apelurile sau pur și simplu le respingea. Atunci i-a venit în minte că Lev a decis să o pedepsească pentru neascultare și să o despartă de fiu. El este tată, are dreptul, iar ea, de fapt, nu este nimeni pentru copil. Dacă nu răspunde la apeluri, înseamnă că trebuie să-l caute acolo unde ar putea fi. Acum este cu siguranță la birou. Trebuie să verifice. Așteptând un taxi, Varvara s-a așezat pe bancheta din spate. Paznicii, ocupați cu discuțiile cu muncitorii de reparații, au răspuns la salutul ei. În recepția goală nu era nimeni. Considerându-se liberă de toate treburile pentru astăzi, secretara a plecat să se plimbe prin magazine. Ce poate fi mai frumos decât să fii concediată și să te simți liberă ca vântul? Judecând după toate, deja mâine ordinul va fi anulat. Înainte de a dispărea, Lilia a adus în birou 2 cafele, demonstrându-și eficiența. Dar a închis ușa cu greu, reținându-se să nu o trântească mai tare. În general, când Varvara a intrat, discuția celor 2 bărbați era în plină desfășurare. A auzit mai mult decât suficient pentru a se umple de furie, dar ultima frază pe care Lev a strigat-o în fața adversarului a stârnit dorința de a ucide. Varvara, de ce ești aici? A întrebat soțul, confuz. Educatoarea nu a mințit. Lev a trecut cu adevărat pe la grădiniță înainte de a pleca în afaceri. Luându-le pe fiu, l-a dus la bunica sub pretextul de a-l prezenta nepoatei. Îi ghida dorința de a-și pedepsi soția, care îi plăcea să le enerveze. A fost o idee proastă, dar ce a fost făcut, nu se mai poate întoarce. Sosirea lui Martin a stricat toate planurile. Nicolaev a uitat ce voia să obțină cu demersul său. Era clar un lucru. Dacă Varvara nu se va calma acum, va provoca un Armagedon. Era evident din privirea ei furioasă, din care se citea ura. Îți este cu adevărat neclar ce fac aici, sau te prefaci? A spus ea printre dinți, abia reținându-se să nu se arunce asupra lui cu pumnii. Îmi pare rău, nu știam că vei veni, altfel nu aș fi permis niciodată să te întâlnești din nou cu omul care ți-a distrus viața. Lev a indicat spre interlocutorul său cu un gest neglijent al capului. Prezența străinului îi împiedica să discute cu soția, așa cum era obișnuit. Dar Ginsburg Junior nu era dispus să plece, deoarece și el dorea să știe ce legătură are tatăl cu moartea copilului lor cu Varvara. Salut, Varvara! Foarte bucuros să te văd, a zâmbit Martin. Bună! Cu ce ocazie în colțurile noastre? A întrebat ea, fără să vrea să-și arate adevărata atitudine. Am venit pentru afaceri legate de firma recent achiziționată. Apropo, știi că soțul tău nu mai este proprietar cu drepturi depline al afacerii sale? Nu-mi pasă deloc de asta. Acum vreau să știu ce s-a întâmplat cu băiețelul meu. Răspunde, Lev, ce ai vrut să spui când ai vorbit despre moartea lui? Ascultă, Martin, nu ai putea să ne lași pe mine și pe soția mea singuri? Nu, nu aș putea. Prezența ta aici este nedorită. Vorbește pentru tine, el nu-mi stă în cale, l-a întrerupt Varvara. Draga mea, am vrut să te avertizez, am luat fiul nostru mai devreme de la grădiniță, l-am dus la bunica, iar apoi m-am aglomerat și am uitat. Îmi pare rău. Soare. Du-te acasă, voi veni în curând. Lev a încercat să se facă că nu știe. Acum mă interesează nu asta, deși am venit aici din cauza lui Rodion, pe care l-ai luat pur și simplu de la mine. Oprește-te. Crezi că am vrut să vă despart? Nu mai juca teatru. Am auzit totul. Voi repeta. Vreau să știu ce legătură are tatălui Martin cu moartea copilului meu. Nu am avut în vedere nimic de genul acesta, doar am vrut să-l fac să ne lase în pace. Asta e tot. Se pare că am fost surdă tot acest timp și oarbă, nevrând să observ evidența. Ce nenorocit ești, Lev! Cum ai putut să mă tratezi așa? I-ai pus somnifer în suc pentru a mă discredita în fața logodnicului și ai mințit tot acest timp? Varvara era în afara ei de furie. Emoțiile o copăleșeau. Soțul s-a deschis complet dintr-o altă parte, iar ea a crezut toți acești ani că este un om bun, bâlând și atent.
Chiar și în faptul că a început să se uite în altă parte, Varvara s-a învinovățit mai mult pe sine, căci nu a reușit să-l iubească. Revelația a început să vină odată cu apariția lui Rodion. S-a atașat de băiat cu toată inima. Se părea că ar trebui să se bucure, dar nu. Soțul a devenit pur și simplu insuportabil. Era atât de virtuos în a-i face viața un iad, încât dorea să fugă de el cât mai departe. Răbdarea era pe sfârșite, iar doar copilul o oprea de la ultimul pas. Iar fapta de astăzi a soțului a fost ultima picătură pentru Varvara. Era indignată de acțiunea lui. Dar, așa cum s-a dovedit, acestea erau doar florile. Nu toate fructele au fost încă culese. Privind la femeia decisă, Lev a simțit o frică considerabilă. Precedentul bâlând, iar acum Varvara emana o amenințare evidentă. S-a apropiat de el și, luând de pe masă un perforator greu, a spus clar: "Spune-mi ce s-a întâmplat cu copilul meu, altfel îți voi zdrobi capul." "Draga mea, ai înțeles totul greșit. Nu am avut în vedere nimic de genul acesta. Am vrut doar să-l fac să ne lase în pace." A încercat Lev să se disculpe, dar totul suna prea neconvingător. În documentele tatălui am găsit multe fotografii cu Varvara însărcinată și un raport de la clinica medicală, precum și înregistrări despre participarea ta activă la furnizarea de informații. Tu ai urmărit-o pe soția ta pentru bani? Consideri că este normal? A intervenit Martin în discuție. Crezi că dacă fac un scandal în jurul acestei afaceri, cine va suferi cel mai mult? Nu existau dovezi directe că Nicolaev a fost complice cu Alex Ginsburg, doar dovezi indirecte. Dar asta era suficient pentru panică. În același timp, Lev nu intenționa să-l apere pe vechiul vulpoi. Dacă îl vor presa, să se descurce cu amândoi. Știi că tatăl tău este o adevărată bestie. Crezi că cine este vinovat pentru moartea mamei și a tatălui vitreg al lui Rodion? A șoptit el cu răutate. Dacă nu era el, Ecaterina și cu Ghenadie ar fi fost în viață acum. Dar acest vampir a vrut să-mi dea fiul pentru a fi crescut de Varvara. Se pare că simțea vina pentru ceea ce a făcut. Dar ce a făcut? A strigat Varvara. Ți-a provocat nașteri premature. Asta a făcut. A vrut să-ți ia fiul pentru el, dar nu a reușit. În timpul operației, ceva a mers prost și copilul nu a fost salvat. Dacă aș fi știut de la început despre planurile lui, nu m-aș fi lăsat influențată de el. Ultimele cuvinte ale Varvarei nu au mai fost auzite. Conștiința a părăsit-o. Observând cum se prăbușește încet pe peretele pe care se sprijinise în timp ce asculta revelațiile terifiante, Martin s-a apropiat de ea și nu a lăsat-o să cadă. În timp ce Martin încerca să o readucă pe Varvara la realitate, Nicolaev se gândea frenetic, încercând să găsească o cale de scăpare pentru a nu răspunde pentru faptele sale. În esență, Alex era de vină pentru tot, ca un caracatiță care l-a prins de mâini și de picioare cu tentaculele sale. Oare Varvara nu poate înțelege că nu a avut de ales? Memoria ei era scurtă. Tocmai prietenul Lev a rămas alături în momentele dificile și a consolat-o. Nu a abandonat-o, a ajutat-o cu răbdare în tot. În cele din urmă, a făcut-o soția lui, în ciuda sarcinii ei cu altcineva. Sau asta nu contează? Da, a luat bani de la bancher pentru a-și dezvolta afacerea, dar era un lucru bun, ca să nu-i lipsească nimic. De unde să știe că lui Alex nu era suficient să-l despartă pe fiu de fată, ci voia și un nepot? Unde a fost Martin în tot acest timp, în timp ce așa zisa lui iubită suferea? Și acum, brusc, după un timp, a venit călare pe un cal alb. Prostii, a venit din motive de afaceri și, în același timp, a decis să o cucerească din nou pe Varvara. În speranța că ea va fi impresionată, să plece înapoi, cum se spune, din ochi, din minte. Se vor descurca fără el. Desigur, soția poate pleca, dar cine îi va permite să facă asta? Oare va putea să-l lase pe Rodion? Depinde de punctele pe care le va apăsa. Principalul atu era fiul. Dacă vrea să-l crească, atunci trebuie să înțeleagă că la băiat vine și tatăl lui. Viața este o chestie nedreaptă. Mereu trebuie să sacrifici ceva. Acestea erau gândurile care îi treceau prin minte lui Lev, pentru care era important să-și apere familia. Și nu pentru că iubea nebunește soția. Deloc. Fosta pasiune cedase de mult locul obișnuinței. Pur și simplu nu voia să piardă, mai ales în fața unui rival vechi. Între timp, acesta se agita în jurul soției altuia, aplicându-i cu grijă un prosop umed pe frunte. Sunând undeva,
cerând ceva, certându-se cu cineva, până când, în cele din urmă, o echipă de urgență a intrat în birou. Totul a durat mai puțin de o jumătate de oră, dar pentru Martin a fost o veșnice. Timpul părea să se oprească, suspendat deasupra lui și Varvarei. Numai să fie totul bine cu ea, căci părea că ia prea mult timp să revină în simțiri. Asistenta i-a făcut Varei o injecție, a așteptat să-și revină, după care a decis să o interneze. Mai bine să se asigure și să meargă la spital decât să ghicească în cafea de ce a leșinat. Lev a încercat să se opună în calitate de soț, dar apoi a decis că această situație este favorabilă. Să-l însoțească pe Martin la spital, iar el să-și verifice computerul și să încerce să facă ceva pe la spatele lui. Dar nu a fost așa. După o tentativă eșuată de a accesa sistemul, computerul a fost blocat, iar apoi au venit niște oameni, prezentându-se ca fiind noua echipă de securitate. Și l-au reținut pe Nicolaev pe o perioadă nedeterminată. Aici s-a convins definitiv că afacerea era pierdută pentru el fără întoarcere. Și nu mai putea face nimic în privința asta. Totuși, poate merită să încerce? Dar dacă i-ar propune lui Martin ceva? Interesant, ce ar fi dispus să facă pentru dragoste? Ar putea să renunțe la pretențiile sale asupra firmei dacă i-ar ceda pe Varvara? Așteptând în captivitatea destinului său, Lev a trecut rapid prin aproape toate etapele acceptării inevitabilului. La început a fost negarea, apoi furia și, în cele din urmă, a ajuns la negociere. Rămânea doar să stabilească un preț și să se strângă mâinile pentru a finaliza afacerea. În timp ce își calcula toate opțiunile pentru a vinde soția cât mai avantajos, ea zăcea cu ochii închiși pe un pat confortabil în camera plătită a clinicii municipale, unde a fost dusă la insistențele lui Martin. Și da, el o considera pe Varvara a lui, chiar dacă între ei s-au acumulat prea multe neînțelegeri. În plus, problema cu copilul rămânea deschisă. Merită să crezi pe cuvânt un leu care minte, care respiră. E bine că acum stă închis în birou. Îi va fi bine să reflecteze asupra comportamentului său. Apoi va veni Martin și îi va pune toate întrebările care îl interesează. Și să răspundă cum a intervenit tatăl în procesul nașterii și ce înseamnă că s-a gândit să ia copilul pentru el, unde l-ar fi dus, l-ar fi dăruit ca pe un trofeu? Între timp, Varvara s-a mișcat neliniștită și a gemut. A văzut din nou acel vis în care se zbătea pe coridorul spitalului, încercând să găsească un copil care plângea. Strigătul ascuțit al bebelușului o făcea să alerge spre sursa sunetului, dar pe măsură ce se apropia, plânsul se auzea din altă parte. Se întorcea înapoi. Era insuportabil. Varvara a ajuns la ultima cameră, care se afla la capătul coridorului. Și a deschis ușile, în spatele cărora stătea o fetiță cu ochii strălucitori. De îndată ce a văzut-o, fetița a sărit de pe loc și a început să plângă tare. Mami, unde ai fost atât de mult timp? Nu mă părăsi din nou, te rog. Promit că mă voi comporta bine. Ieșind din vis, Varvara a văzut deasupra ei fața îngrijorată a lui Martin. Acesta îi ținea mâna, strângându-i ușor degetele delicate. Primele cuvinte pe care le-a spus au făcut să înghețe. Te rog, ajută-mă să-mi găsesc copilul. Știu că este în viață. Tatăl tău îl ascunde undeva. După șocul suferit, Varvara vorbea fără încetare, dorind să-l convingă pe Martin să înceapă imediat căutările. Era încă slabă, dar asta nu o împiedica să se arunce în luptă. Toți acești ani, în ea s-a maturizat o convingere că copilul este în viață, dar a crede asta era ca o nebunie. Fostul ei iubit stătea lângă ea și absorbea emoțiile Varei ca un burete, mintea era complet deconectată, iar sentimentele rămâneau. Dacă există măcar o șansă ca totul să fie bine cu bebelușul, trebuie să facă totul pentru a-l găsi. Dar dacă nu este așa, ce se va întâmpla atunci? Ce va ieși în final? Inima de mamă pur și simplu nu va rezista și se va sparge din nou în mii de bucăți. Numai că de data aceasta consecințele ar putea fi mult mai grave. Varvara, ne vom descurca cu totul. Tatăl meu este pur și simplu un monstru, că a îndrăznit să-ți facă rău. Este pur și simplu de neînțeles cum i-a putut veni o astfel de idee în cap. Să te facă să naști prematur. Știi, sunt sigură că fără ajutorul lui Lev nu s-ar fi întâmplat asta. Atunci, el nu lăsa pe nimeni aproape de mine. Și eu, ca o prostă, am crezut tot ce spunea. Cu siguranță mi-a pus ceva în mâncare pe furș. E atât de dureros să realizez că nu am fost lângă tine. Îmi pare rău. Varvara. Sunt vinovat față de tine. Te-am lăsat însărcinată,
M-am folosit de tine și am plecat. Te iert pentru tot. Și dacă îți găsești băiețelul, voi ruga până la sfârșitul zilelor mele pentru sănătatea ta. Băiețelul nostru. Căci el a fost și copilul meu. Nu a fost, ci este. Auzi, Martin? Simt asta. Mă crezi. Cred, draga mea. Da. Inima de mamă nu te înșală. Privea confuz la tânăra femeie, profund convinsă de dreptatea ei. A promis să afle adevărul, indiferent de costuri. Iar Varvara, la rândul ei, a fost de acord să rămână în clinică, dar doar până când medicii vor face investigațiile și vor identifica cauza problemei. Te asigur, sunt bine. E doar nervi. Și totuși, sănătatea nu este de glumit. Mai bine să te asiguri. Martin, tu, cel mai important, nu uita de înțelegerea noastră. Da, am dat deja ordine oamenilor mei. Trebuie să începem cu clinica. Tatăl tău cu siguranță a mituit personalul. Căci nu este atât de simplu să răpești un copil. De acolo vom începe. Astăzi voi angaja un detectiv. Dacă apar vreo piste, te voi ține la curent. Tu te pregătești să pleci în curând, nu? Dar ți-ar plăcea să rămân? Nu știu. Nu vreau să mă gândesc la altceva acum. Voiam doar să te rog, când te întorci la hotel, să-mi dai voie să vorbesc cu Nicole. Bine, ne vom suna prin video. Cu siguranță crede că sunt o mincinoasă, căci m-a rugat atât de mult să nu o părăsesc. Iar eu. Nu te îngrijora. Ea va înțelege totul. Îți imaginezi. Nicole a reușit chiar să-mi apară în vis. Nici nu-mi vine să cred. Această mică neastâmpărată a învățat deja să pătrundă în vise. Bietul copil întindea mâinile spre mine și mă numea mamă. Îi este foarte dor de Alisa. Pur și simplu sufletul îmi este în locul greșit. De ce trebuie să sufere pentru toate acestea, Martin? Ea este încă mică și a îndurat atât de multă suferință. Este karma. Copiii nevinovați suferă din cauza păcatelor părinților. Este corect? Ce a gândit tatăl tău când a conceput astfel de planuri criminale? Oare s-a crezut Dumnezeu? Mi-ar plăcea să-i pun aceleași întrebări, dar, din păcate, nu pot. El zace, distrus de un accident vascular cerebral, nu se știe cât va mai trăi. Doctorii spun că, în general, sănătatea este bună, deci va trăi mult, dar cu greu fericit. Îți poți imagina să stai neajutorat atât de mult timp și să nu ai posibilitatea nici măcar să te ștergi pe fund? Așa-i se cuvine. A meritat. Nu-mi pare deloc rău pentru el. Dar dacă fiul meu va fi găsit? Fiul nostru. Da, ai dreptate. Dacă fiul nostru va fi găsit, sunt pregătită să uit totul și să iert. Ai fost mereu bună, Varvara, dar eu nu sunt atât de bun încât să iert așa ceva. Nu, ai fost mereu minunat, doar că te-ai pierdut puțin, ai luat-o pe o cale greșită. Martin, până nu ai plecat, pot să te mai rog ceva? Da, spune. Nu vreau să fiu prea obraznică. Ei bine, nu, dimpotrivă, ești foarte modestă. Ce ai vrut? Am nevoie de un avocat pentru divorț, de preferat cel mai bun. Procesul va fi dificil. De ce crezi asta? De faptul că vreau custodia lui Rodion și, de preferat, exclusivă. Acceptat. Adaug un alt punct pe lista ta de fapte bune. Nu râde. Pentru mine este important. Altfel Lev îl va distruge complet. Te înțeleg perfect. Nu-i vom permite copilului să sufere. Știi, am vrut întotdeauna 3 copii, 2 băieți și o fetiță. Îmi amintesc că ai spus asta încă de atunci. Dacă Dumnezeu vrea, dorința mea se va împlini. Cu siguranță. Așa că, Varvara, va fi. Ei bine, dacă ești atât de bun astăzi, pot să mai fiu puțin obraznică? Poți face tot ce vrei. Dacă cumva te căsătorești, pot să o iau pe Nicole? A întrebat Varvara cu o neliniște în voce, nevrând să audă un refuz. Poți, dacă ești de acord să devii soția mea după divorțul de Nicolaev, a răspuns Martin fără intare. Auzi, propunerea de căsătorie a făcut-o să râdă sincer, punându-le astfel pe Martin într-o situație jenantă. Cel mai puțin se aștepta la o astfel de reacție. Desigur, Varvara nu era obligată să accepte, având în vedere ce s-a întâmplat între ei în trecut. Este greu să uiți așa ceva. De atunci a trecut mult timp,
dar soarta a vrut să se întâlnească din nou. Și acum Martin o cheamă din nou la căsătorie, doar că ea nu mai este acea fetiță naivă. Privea înapoi la trecut. Varvara nu era pregătită să calce pe aceleași greble. Am spus ceva amuzant? Îmi pare rău. Dar da, altfel nu aș fi râs. Dar și în zadar, consider că este cea mai bună soluție, dacă într-adevăr te gândești să obții custodia exclusivă asupra lui Rodion. Nu văd legătura. Ce legătură are căsătoria cu custodia? Având în vedere că băiatului ei trebuie o familie completă, cu mamă și tată. Într-o astfel de situație, cu siguranță ți-l vor da pentru creștere. Și nu ai uitat că ești cetățean al altei țări. De fapt, am dublă cetățenie. Ei bine, asta schimbă multe, dar nu mă voi căsători cu tine, mai ales că nu am divorțat încă. Este o chestiune de timp. Acceptă. Promit că voi face tot posibilul să fii fericită. Odată am mai auzit asta, și nu doar de la tine, Nicolae v-a promis de asemenea să mă facă fericită. Dar, din păcate, fericirea nu a venit, nici cu tine, nici cu el. Știu, am greșit, dar voi corecta totul. Și să lase pe Lev să răspundă pentru păcatele sale, am destule ale mele. Nimeni nu-ți pune păcatele lui în cârcă, a spus Varvara obosită. Ceva s-a întâmplat, mă simt obosită, vreau să dorm. Atunci plec, totul. Iar tu odihnește-te. Nu voi adormi până nu vorbesc cu Nicole. Mi-ai promis că ne vei lăsa să comunicăm. De îndată ce ajung la hotel, te voi suna imediat. După ce s-a despărțit de Varvara, Martin a mers întâi la nepoata sa, hotărând să amâne întâlnirea cu Lev cu încă câteva ore. Să aștepte. Acum nu are unde să se grăbească. Sunând oamenilor săi, s-a interesat de starea prizonierului și a zâmbit. Acesta s-a făcut brusc tăcut, probabil sperând la un rezultat pașnic. Asta e puțin probabil. Odată ce este vorba despre manevre financiare și cu totul altceva, ajutor în răpirea unui copil, trebuie să înțeleagă că pentru așa ceva va trebui să plătească, și nu pe termen scurt. Interesant cum se va justifica. La hotel, Ginsburg a închiriat 2 camere. Una pentru el, alta pentru bonă și copil. De îndată ce a deschis ușa, a auzit cum plânge Nicole. Fetița se săturase să aștepte și cerea să meargă la unchi. El este undeva aproape de mamă. Ce este asta ce aud? Cine plânge aici? Ha? Martin, ai venit. Veronica s-a aruncat în brațele lui. Ei, unde este mama? De ce ești singur? Unde este mama? Acum voi plânge. A răcnit ea. În general, este o problemă. A ajuns la spital. Mama s-a îmbolnăvit. Bietă. Și ce are? Hai să-i sunăm chiar acum. Și tu să o întreți singură. Hai. Vreau. Numai să nu mai plâng. Am înțeles? Atunci trebuie să mă spăl. Nu vrei să o supărăm? Da. Să zâmbească mama. Martin nu a contrazis intenționat cuvintele lui Nicole, care, deși se înșela, crezând că Varvara este mama ei, dar cine știe, poate că această dorință va deveni realitate cândva? Nu degeaba Varvara s-a atașat de fetiță și a vrut să o ia. Să o ia, dar doar cu el în pachet. Discuția prin video a fost emoționantă. Veronica s-a comportat bine, nu a plâns deloc, deoarece dorea cel mai mult pe lume ca mama să se facă bine și să se întoarcă la ea. Vară zâmbea și răspundea cu bucurie la întrebările fetiței, povestind cum a decurs ziua și dacă este frică sau nu de injecții. Nu te doare deloc? Nu, e ca și cum ar fi mușcat un țânțar. Și asta e tot. Așa, fetele, e timpul să ne oprim. Trebuie să merg la birou. Nicole, spune-i la revedere. Pa, mami, fă-te bine. Noapte bună, soare, vise plăcute. Varvara a înflorit la aceste cuvinte. Cum și-ar dori cu adevărat să devină mama acestei fetițe. Iar noaptea a visat din nou despre zbuciumul din coridorul spitalului, doar că de data aceasta era mult mai lung. Și camerele în care intra în căutarea copilului care plângea erau mult mai multe. Totul s-a terminat, ca în visul anterior. Pe pat stătea Nicole și întindea mâinile spre ea, strigând mama. La început, Nicolae a fost închis în fostul său birou. Aici se putea așeza confortabil, dar nu ar fi fost el dacă nu ar fi încercat să fugă. Din fericire, a reușit să studieze planul de evacuare al clădirii în care se afla firma. Și ar fi reușit,
dacă nu ar fi fost paznicul vigilent care a dat alarma. După tentativa eșuată de evadare, fostul proprietar al firmei a fost dus într-un depozit prăfuit, unde femeia de serviciu păstra găleți și cârpe, deoarece acesta era singurul loc fără feronerie. Dar înainte de asta, a fost bine îngrijit, ca să nu mai încerce să se zbătă. După execuție, Lev a fost arestat și a fost plasat la intrare un bărbat masiv, al cărui aspect fioros spunea că următoarea tentativă de evadare ar putea avea un final letal. Nu avea de gând să testeze dorința, mai bine să rămână în viață decât să ajungă în ghearele lui. Prudența nu a făcut rău nimănui. Iar Lev dorea să trăiască și, dacă se poate, bine. Reflectând la evenimentele viitoare, prizonierul încerca să găsească o linie de comportament corectă pentru a nu cădea în capcană, căci nu-l vor ține aici la nesfârșit. Între timp, după ce a obținut de la nepoata sa promisiunea de a nu fi mofturoasă și de a merge imediat la culcare, Martin, cu un sentiment de îndatorire împlinit, s-a dus la birou pentru a discuta cu Lev. Era sigur că acesta știe mai mult decât încearcă să arate, dar nu era așa. Alex acționa în umbră, așa că Lev nu știa cine a născut accidentul. Altfel, cu greu ar fi ratat ocazia de a obține privilegii suplimentare. Pe de altă parte, bătrânul nu s-ar fi lăsat niciodată șantajat, iar dacă Lev ar fi riscat, acum ar fi plutit în tristețe undeva într-un canal de scurgere. În cele din urmă, a auzit sunete de pași și voci. Una dintre ele, fără îndoială, îi aparținea lui Martin. Se interesa de comportamentul prizonierului, dar a uitat să întrebe despre sănătatea lui. S-a întărit, seamănă cu tatăl său, a spus el, abordând problema în acest mod. Nu fusese niciodată atât de insensibil, dar puterea și banii schimbă caracterul, asta este cert. În cele din urmă, ușa s-a deschis, dezvăluind o imagine a lui Lev, care nu lăsa loc de îndoială că se află pe marginea prăpastiei. O perioadă lungă în acel loc prăfuit l-ar dobor pe oricine, chiar și pe cel mai calm om. Ginsburg, ce îți permiți? A strigat el, trecând la un ton strident. Ce este? Ți-a fost incomod aici? Întred încă? Cei ai tăi m-au închis aici fără mâncare și apă. Mă voi ocupa imediat de asta. Nu este bine să te porți așa cu oaspeții. Te-au scos la toaletă sau te-au lăsat să te abții? Te batjocorești. Te voi da în judecată pentru răpire. Ah, ce neplăcut! Practic, te salvezi de închisoare, iar tu mă ameninți cu procesul. Ce vrei să spui? Dar nu știi câte se primesc pentru răpire în mod special? De data aceasta ai lăsat o urmă serioasă, mai ales astăzi. Asta trebuie dovedită. Investigația se va ocupa de tot, nu te îndoi de asta. Am vrut să negociez cu tine pașnic, dar se pare că nu va ieși. Aici lui Lev i s-a făcut cu adevărat rău. Era pregătit să mai stea o zi închis, doar ca Martin să vrea din nou să ajungă la un acord. Trebuia să-i arunce o momeală, să-l intereseze cu ceva. Știu numele medicului care a condus sarcina varei, a spus el. Crezând că Martin a devenit la fel ca tatăl său, Lev s-a înșelat profund. Ginsburg Jer își desfășura afacerile civilizat, cel puțin nu fusese implicat în niciun scandal. Intuiția lui Lev nu l-a înșelat. A simțit imediat cum Martin s-a tensionat auzind despre doctorul care ar fi putut fi vinovat de moartea copilului. Adevărul este că acesta încerca să-și ascundă interesul, făcând o față indiferentă, dar strălucirea febrilă din osi nu a reușit să o ascundă. Numele medicului este Krivtsov și el lucrează încă la aceeași clinică. Poți verifica. Și ce din asta? De ce am nevoie de această informație? Dar nu vrei să afli adevărul. Ascultă, Lev, dacă știi ceva, spune-mi, nu te învârti în jurul subiectului. Am înțeles atunci că acest Krivtsov și ajutoarele sale au distrus pur și simplu băiețelul. Era tot albastru. La început nu voiau să mi-l arate, dar am insistat. Ar fi fost mai bine să insiști asupra unei anchete, ca soț al femeii care naște. Tatăl tău a interzis să se intervină. Am ascultat. Ei bine, ești un laș. Și nu mă ascund de asta. Știi bine cum se ocupă tatăl tău de cei care nu-i plac. El ar fi putut să-mi taie capul, iar pentru asta nu ar fi pățit nimic. De aceea ai furat de la el fără frică. El m-a furat pe mine primul, iar eu doar restituiesc justiția. Ascultă, hai să ne înțelegem. Nu voi depune plângere împotriva ta pentru reținere ilegală și bătaie, iar tu vei închide ochii la faptele mele. Ne-am înțeles? Despre ce vorbești?
Eu nu te-am atins cu un deget. Ei bine, da, oamenii tăi au făcut-o. Nu încerca să te prezinți ca un sfânt. Nu am de gând să mă justific în fața ta și cu atât mai puțin să mă scuza. Așa că poți să te adresezi liniștit poliției. Da, ai totul acoperit, ai plătit pentru tot. Bine că înțelegi asta. Discuția a început din nou să devieze. Nicolaev a decis să ridice din nou problema clinicii. Atunci s-a temut foarte mult, căci dacă ar fi început o anchetă, ar fi fost prins în prima linie și, fără îndoială, ar fi fost făcut țapi spășitor. Dar a trecut, nimeni nu a început să facă scandal, deoarece, în esență, pentru accident nu era nimeni care să intervină. Atunci, de ce tatăl copilului nu ar face asta chiar acum, având în vedere că acum este la curent cu tot? Așa cum se spune, el are toate cărțile în mână. Să se ocupe de treabă, nu să încerce să se răzbune pentru o veche înscenare. Ei bine, dacă ești atât de tare, arată asta în practică. Pedepsește-i pe cei care sunt vinovați de moartea copilului. Nu vrei ca toți cei implicați să răspundă cu toată severitatea legii. Ce legătură are aici doctorul? Și repet, dacă știi ceva, spune. Lev, am auzit întâmplător o conversație în biroul medicilor, când am venit să cer permisiunea de a lua corpul. Așa că, discutau că decizia de a face cezarian a fost luată prea târziu, de aceea copilul s-a sufocat. Și tu nu ai avut nicio îndoială în legătură cu asta. Nu ți s-a părut nimic suspect? Ei bine, desigur, era ciudat că tatăl tău nu a ordonat să fie omorâtă întreaga echipă medicală. El părea cu adevărat supărat că nu a reușit să-și ia nepotul. Deci, te-ai văzut cu el după nașterea Varei? Da, ne-am văzut. Alex m-a rugat să am grijă de soție. A spus că va ajuta financiar. E greu de crezut. Un astfel de comportament nu este caracteristic. Poate că se simțea vinovat, căci el a dispus să-i dea bani pentru stimularea nașterii. Nu știu cât de sincer a fost, dar părea deprimat. El a dispus, iar tu ai executat. Am înțeles corect? Ascultă, nimic din toate acestea nu s-ar fi întâmplat dacă nu ai fi făcut concluzii pripite și nu ai fi abandonat-o pe Varvara, așa că ești vinovat, nu mai puțin decât mine. Aici ai dreptate. E greu să nu fii de acord. Ce să mai zicem? Nicolaev era un maestru în a da vina pe alții. Cu atât mai mult, el a spus adevărul. În mare parte, nu ar fi reușit să o defăimeze pe Varvara dacă nu ar fi fost naivitatea lui Martin. Tatăl știa bine cine este fiul său, de aceea l-a angajat pe Leva. Ce crezi că ar trebui să facem mai departe? Și ce te interesează pe tine? Mă refer la Varvara. Cum ne vom împărți? Dacă vrei, mă voi retrage, dar, desigur, nu gratis. Dar ea nu va rămâne cu tine, după tot ce a aflat despre tine. Varvara nu-l va părăsi pe Rodion, sunt sigur de asta. Așa că gândește-te cât ești dispus să plătești pentru a-mi lua soția și fiul. Ești în toate mințile tale. Leva, ce e asta? Vindeți propriul copil? Eu doar propun un schimb, familia mea în schimbul firmei, plus că mai plătești ceva în plus și ne despărțim ca două nave în mare. Și unde este garanția că nu ne vei păcăli? Vom face totul legal. Varvara va deveni mama lui Rodion, iar apoi ne vom despărți, iar dreptul de custodie îi va fi transferat conform legii. Desigur, după ce îmi dai firma mea și îmi transferi o sumă rotundă. Mai întâi trebuie să mă consult cu Varvara, să văd dacă va fi de acord și dacă vrea să aibă de-a face cu tine. Da, va fi de acord. Vei vedea. Unde s-ar putea duce? Ochiul umflat al lui Leva strălucea de anticipare. El își număra mental câștigurile, uitând imediat că cu puțin timp în urmă se gândea să depună o plângere pentru răpire și bătaie. Salutându-se în liniște, foștii colegi s-au despărțit. A doua zi au venit primele rezultate de la detectivul angajat, care reușise să descopere câteva lucruri. Martin tocmai intra în salonul de spital împreună cu nepoata sa, care dorea să meargă cu el. S-a oprit în ușă, distrăgându-se de un apel telefonic, iar Nicole a pășit cu curaj înainte. Mamă, am venit să te vizitez. Ea a îmbrățișat-o pe tânăra femeie. Bună, drăguță, mă bucur să te văd. Intră, așează-te, eu mă voi pieptăna între timp. Fetița s-a urcat pe pat și, cu admirație, și-a băgat mâinile în părul ei, după care a rostit cuvinte melodioase, care au făcut inima Varei să tresară. Le auzise în vis, visul care o vizitase cu o seară înainte.
Cât de frumoasă ești! Mămico! Ce bine că te-am găsit! Nu te voi lăsa să pleci nicăieri. În acel moment a intrat Martin, dar asta nu a împiedicat să se dezvolte gânduri subversive în mintea Varvarei. Dar ce-ar fi dacă nu a născut un fiu, ci o fiică? Nu degeaba îi apare în vis acea fetiță jucăușă și bâlândă. Intrând în salon, Martin a admirat involuntar Idila. Nicole, lipită de Varvara, strălucea de fericire și ciripea vesel, povestind despre ceva al ei. Deodată, a simțit o dorință irezistibilă de a avea o familie și de a deveni tată. Voia să parcurgă tot drumul, de la primele zile de sarcină până la naștere, să vadă cum crește copilul, cum face primii pași, să observe formarea caracterului, să le duce. În general, să participe activ la tot ce a fost lipsit din cauza propriei sale prostii. În rolul de soție și mama copiilor săi, el o vedea doar pe Varvara. În primul rând, pentru că nu își imagina pe altcineva lângă el. De fapt, de aceea nu s-a căsătorit. Da, vina față de ea era imensă, acesta este un fapt incontestabil. Totuși, motivul principal erau sentimentele, care rămăseseră neschimbate. E păcat, desigur, că au pierdut atât de mult timp, dar nimic, vor recupera, atâta timp cât există dorință. Acum, cel mai important este să găsească fiul pierdut, iar pentru asta trebuie să caute în jur, să sape pământul, dar să-l găsească. Dacă până la conversația cu Lev mai existau îndoieli, după discuția lor acestea au dispărut. Martin știa cu siguranță că tatăl nu s-ar fi îngrijit de un străin fără un motiv. Aici totul este simplu. Varvara a devenit automat un membru al familiei pentru el. Vicleanul Lis urmărea de la distanță viitoarea noră și-și finanța familia, deoarece mama Ginsburg nu trebuia să aibă nevoie de nimic. Un paradox pe care Martin nu-l va înțelege niciodată, oricât de mult ar încerca. Dacă mama ar fi fost în viață, poate că ar fi putut influența desfășurarea evenimentelor. După moartea ei, tatăl a început să se comporte imprevizibil. Interesant, unde ar fi putut ascunde nepotul? Evident, nu la 7 mări. Cel mai probabil, undeva aproape, în apropiere. Dar răspunsurile trebuie căutate chiar aici. Vor reuși. Cu atât mai mult cu cât detectivul a dat peste o pistă. La telefon nu a spus totul. A menționat întreagăt că intenționează să discute cu un fost angajat al morgii. Acesta a fost concediat pe nedrept și a rămas fără mijloace de trai, așa că ar putea spune multe lucruri interesante pentru o sumă convenabilă. Martin dorea să participe la conversație, dar riscul era prea mare. Andrei a spus imediat asta și l-a avertizat să nu ia decizii pripite. Era un detectiv experimentat. Rămânea să aștepte ce se va întâmpla cu conversația, iar apoi să tragă concluzii. Și, desigur, nu se putea vorbi despre asta cu Varvara, pentru a nu-i da false speranțe. Ea a trecut deja printr-un stres extrem. O altă criză nervoasă ar putea duce la nenorociri. Martin, uită-te, îi fac mamei o coafură. Vezi cât de bine mă descurc. Striga entuziasmat Veronica, întâlnindu-le cu privirea. Foarte frumos. Bravo. Drăguță. Nu te distrage, continuă, iar noi vom vorbi între timp. În timp ce fetița era ocupată cu aspectul mamei sale adoptive, se putea comunica liniștit. Ea împletea cu pasiune cosițe, iar Varvara tăcea fără să se opună, predându-se ei. Așezându-se lângă ea, Martin a întrebat: "Ei bine, cum te simți astăzi?" "Mult mai bine. Cred că e timpul să merg acasă." "Nu te grăbi, e încă prea devreme. Am vorbit cu doctorul. El sugerează să aștepți cu externarea." "Ce? Nu pot rămâne. Rodion mă așteaptă." "Apropo, despre el. Sper că e bine." "Da, nu te îngrijora. Voiam doar să-ți povestesc despre oferta soțului tău, care mai este încă. A spus că vrea să te facă oficial mama băiatului. Și în schimb, ce vrea? Cu siguranță nu doar așa. Leva este dispus să facă acest pas în schimbul firmei și banilor. Și de ce nu sunt deloc surprinsă? Pur și simplu l-ai descifrat deja. Da, s-a înnebunit după firma lui, a pierdut pur și simplu rațiunea. Trebuie să vândă propriul fiu, e de neînțeles. Și ce plănuiești să faci, Martin? Nimic special. Voi da tot ce cere. Oricum, nu există altă cale. Vei fi trecut în documentele băiatului,
iar nimeni nu va mai avea nicio întrebare despre cine este mama lui. Cât voi datora pentru asta? Nimic. Consideră că îți returnezi datoria. Mai trebuie să găsim fiul nostru și atunci vom fi la zi. Dar dacă pui problema așa, sunt de acord. Nicole s-a plictisit de singurătate. A decis să atragă atenția asupra ei. Ce să mai spunem? Unii adulți sunt prea plictisitori. Și când unchiul a devenit atât de plictisitor. Mămico, ce-mi vei dărui? Ce ai vrea, drăguță? O păpușă, veselă, o geantă și pantofi. Bine, voi ține cont. Când ai ziua ta de naștere? Dar tu nu știi, nu-i așa? Ești mama mea. Veronica, vezi, coafura pe care ai făcut-o se destramă. Martin a început să o distragă pe nepoată. Știi, m-am gândit la ceva. Dar dacă nu am născut un fiu, ci o fiică? Varvara s-a decis să împărtășească îndoielile ei. De unde ai luat asta? Pentru că simt. Eram convinsă și înainte de naștere că voi naște o fetiță. Dar nu ți-au spus la ecografie. Au spus. Dar merită să credem doctorii acelei clinici? Probabil ai dreptate. Nu merită. Mamă, m-am născut vara. Ai uitat? A reamintit Veronica. Și în ce dată? A întrebat automat Varvara. Pe 27 iunie, Nicole va împlini 4 ani, a răspuns Martin în numele fetiței. Așteaptă. Deci eu și sora ta ne-am născut în aceeași zi? Cuvintele Varei l-au făcut pe Martin să se gândească. S-a oprit, străpuns de o intuiție, amintindu-și că sora lui rămăsese însărcinată chiar înainte de întoarcerea lui în Canada. Apoi, Miloș a plecat într-o misiune lungă, iar Alisa a fost internată pentru a fi păstrată. Nu e ciudat că tatăl a lăsat-o atât de iresponsabil fără o revizuire. A plecat pentru a se întâlni cu Nicolaev și a încredințat grija soției. Nu, aici ceva nu se leagă. Alex Ginsburg nu s-ar fi comportat astfel când fiica lui era însărcinată. A fost o idee vicleană, să ia copilul de la mama sa biologică și să-l dea Alisei, pentru a lăsa fetița în familie. Varvara s-a mirat pur și simplu de coincidență. Și atât. Dar dacă ar fi știut cum s-au încheiat relațiile de căsătorie ale părinților Veronicăi și care a fost adevărata cauza destrămării familiei lor, ar fi înțeles imediat că fetița care se lirse de ea era sângele ei pierdut. Dar Martin nu s-a gândit să verifice data, deși știa de la început în ce zi a născut Varvara. Pur și simplu nu a acordat importanță acestui fapt, l-a lăsat să-i scape. În plus, se afla într-o stare de euforie și de bucurie, stupidă că era din nou lângă Varvara și putea discuta cu ea despre viitor, chiar dacă nu despre unul comun. Și acum a apărut speranța că își vor găsi fiica. Martin era aproape sigur că nu este Cola, e bine că Varvara a atras atenția asupra datei. Altfel, nu se știe când ar fi reușit să pună totul cap la cap pentru a descifra planul criminal al tatălui viclean. Cum a reușit Alex să se facă de râs atât de stupid? A depus atâtea eforturi pentru a șterge toate urmele, iar ziua de naștere a nepoatei a lăsat-o neschimbată. Deși, cunoscând-o pe Alisa și obsesia ei pentru horoscoape, se poate ghici cu ușurință cum a fost. Cel mai probabil, a nesocotit tatăl și nu a vrut să schimbe nimic. Ginsburg Junior stătea ca pe ace, dorind să-și verifice cât mai curând intuiția. Totuși, Nicole nu dorea să plece de la mama atât de repede. Așa că a trebuit să aștepte răbdător până când s-au săturat să vorbească. Oh, aceste femei, care iubesc să vorbească ore în șir între ele. Varvara asculta cu plăcere mărturisirile copilărești și tot timpul se prindea că nu vrea să o lase pe fetiță să plece nici măcar pentru o clipă. Mămico, când voi crește, voi fi și eu la fel de frumoasă ca tine. Cred că vei fi mai frumoasă decât mine. Ești deja frumoasă. Dar eu, în copilărie, eram ca o rață urâtă, dar vreau să fiu ca tine. Așa va fi. Așa-i. Martin? A întrebat Varvara, întorcându-se către bărbat pentru confirmare. Sunt sigur de asta, a spus el ferm, fără să ia privirea de la ea. Dacă aș avea la fel de mult păr. A suspinat fetița. Hai să-ți împletesc acum cosițe. Vrei? Vreau. Veronica a aplaudat entuziasmată. Inima Varvarei se umplea de fericire. Se atingea cu bâlâândețe de părul fetiței, încercând să nu o facă să simtă durere. Nicole se lăsa cu plăcere îmbrățișată și se apropia de ea, arătându-și emoțiile. Cu Rodion era mai complicat în acest sens.
Nu se deschidea atât de ușor la contactul fizic, nu-i plăcea tandrețea. Dar era cu adevărat atașat de Varvara. Se vedea. Nicolaev se enerva din cauza asta. Totuși, e bine că a fost de acord să nu se opună divorțului și a promis să-i treacă numele în documentele fiului. Iar Martin a promis să-i dea firma. Dacă asta îl va face pe Leva fericit, să fie așa, atâta timp cât nu va regreta decizia. Tatăl nu era un mare om, așa că Rodion nu va pierde nimic. Iar Varvara se va strădui să facă tot posibilul pentru ca băiatul să fie fericit și să nu aibă nevoie de nimic. Rămânea doar să se externeze din spital și să-l ia cu ea. Împletirea cosițelor nu a împiedicat-o pe Varvara și Nicole să continue discuțiile intime. În acel moment, Martin le observa pe amândouă, căutând asemănări și găsindu-le. Iată, Varvara își băga cu grijă o șuviță de păr după ureche. Veronica face exact la fel. Da, și își încruntă nasul la fel. De ce nu a observat asta mai devreme? Dacă Nicole se va dovedi a fi fiica lor cu Varvara, atunci tatăl pentru așa ceva merită să fie omorât. Martin și-a strâns pumnii, imaginându-și cum va pedepsi acest monstru care a îndrăznit să distrugă atâtea vieți. Dar mai întâi trebuia să verifice totul. Veronica, trebuie să plecăm. Hai, avem multe de făcut. Dar nu vreau să plec de la mamă. Pot să rămân aici? Nu se poate. Drăguță. Doctorul se va supăra și îmi va face o injecție dureroasă. A intervenit Varvara. Ieri ai spus că nu ți este frică de injecții. E ca o înțepătură de țânțar. Un pic și gata. Da, dar când pacienții încalcă programul, li se face o altă injecție. Dintr-un ser mare. Mă va durea foarte tare. Ei bine. Atunci bine. Dar mâine venim din nou la tine. Martin, e în regulă. Venim. Promit. Dacă nu mă externează, atunci veniți. Desigur, voi fi foarte fericită. Varvara a zâmbit, însoțind oaspeții. Varvara, du-o pe Nicole la toaletă, căci trebuie să mergem undeva. Nu aș vrea să fie un neajuns. Desigur. Fără probleme. Cât timp fetele nu au fost, lui Martin i-a reușit nu doar să fure un pahar din care Varvara bea apă, ci și să-l împacheteze cu grijă într-o pungă. A decis să facă un test ADN și pentru a stabili paternitatea și maternitatea, pentru a avea totul confirmat documentar. Nicole, la cererea unchiului, a fost de acord să meargă la clinică și s-a lăsat fără intare să ia un tampon de pe limbă și nas. Rămânea doar să aștepte rezultatele. Asta era cea mai dificilă parte. La clinica la care s-a adresat Martin, testul ADN era gata în exact 5 zile. Părea că nu este atât de mult, dar pentru el acest termen părea o eternitate. Până când Lev nu se răzgândea, trebuia urgent să se ocupe de transferul firmei către noul vechi proprietar și, în același timp, de adopția lui Rodion. După externare, Varvara cu fiul s-au mutat în același hotel unde se cazase Ginsburg cu nepoata sa, Hiniana. Nicole era extrem de fericită că putea să-și vadă mama în fiecare zi, dar în același timp era nemulțumită de apariția unui băiat necunoscut care se învârtea în jur. Varvara făcea tot posibilul pentru ca copiii să nu se privească cu suspiciune și să nu fie geloși. După ce numele ei a fost trecut în certificatul de naștere al băiatului, rămânea doar să semneze cererea de divorț de soț și să obțină custodia exclusivă. A ezitat până în ultimul moment că Nicolae va accepta, dar el nu a mințit. Cel mai important pentru Lev era restabilirea justiției, așa cum numea el restituirea firmei. Da, plata pentru asta a fost pierderea fiului, dar ce contează? Așa va fi mai bine. Oricum, între ei nu s-a creat o legătură. Deși procedura de divorț a fost inițiată de comun acord, soții au primit o lună pentru a se gândi, după care automat vor trece în categoria foștilor. Între timp, Rodion s-a mutat la locuința mamei și, în sfârșit, s-a liniștit. Ultimele zile au fost prea stresante pentru psihicul său fragil. Tot timpul cât mama Varvara a stat în spital, el a fost nevoit să stea la bunica, o femeie destul de autoritară și dură. Ea nici măcar nu a încercat să-l descurajeze pe fiul ei de la divorț și cu atât mai puțin de la predarea nepotului fostei nurori, deoarece considera că Rodion este răsfățat și capricios. La început, a încercat să se comporte ca o bunică binevoitoare, dar apoi i s-a părut repede plictisitor. Leva era în euforie din succesele amețitoare pe care le-a obținut prin propriul său șiretlic și abilitatea de a naviga cu abilitate în circumstanțele oferite de viață. Între timp, trebuia să afle rezultatele testului ADN, care fusese efectuat cu 5 zile în urmă.
În această scurtă perioadă, Martin a reușit multe. Detectivul s-a întâlnit cu un angajat al morgii, care a povestit că în acea zi, din toate punctele de vedere nefericită, în special pentru Varvara, au fost înregistrate 2 decese. Dar, de fapt, a murit doar un nou-născut. În clinică domnea o haos total. De la clientele bogate se cereau sume exorbitante pentru tratamente de infertilitate fictivă, iar apoi și pentru fertilizare in vitro. De asemenea, nu se fereau de toate metodele de câștig. Vindeau ouă nefolosite. Numai să ții cont, viața mea este scumpă. Nu intenționez să spun nimic sub jurământ. M-am săturat de toate. Indiferent de rezultatele testului ADN, Martin nu avea de gând să lase lucrurile să decurgă de la sine. El intenționa să meargă până la capăt și să implice poliția în ancheta împotriva doctorilor neglijenți. Era timpul să închidă această afacere. Când Ginsburg Junior a deschis plicul, mâinile îi tremurau, iar inima îi bătea nebunește. De la emoțiile crescânde, rândurile se îngroșau în fața ochilor. Dar totuși a reușit să distingă cifrele dorite în coloana mamei și tatălui, 99,9%. Deși Martin era pregătit din interior pentru un astfel de rezultat, cifra aproape de 100% l-a șocat. Ce trebuie să fii orb? Să te gândești că Nicole, pe care o iubea nespus, era fiica lui, iar el nu avea habar. Toate cele 5 zile a observat-o pe nepoată, încercând să înțeleagă cât de mult se va schimba sentimentul său dacă se va dovedi a fi adevărat. Și acum stă șocat și singur, încercând să-și controleze emoțiile. Și se spune că bărbații nu plâng. Interesant, cum va reacționa Varvara la vestea că Nicole este fiica lor pierdută? Să nu leșine, ca atunci în birou. Probabil că trebuie să o pregătească cumva, să găsească cuvintele potrivite. Apoi să-i prezinte dovenile că ea nu a născut un fiu, ci o fiică. Totuși, nu degeaba se spune că inima de mamă nu se înșeală, ea simte totul. Varvara s-a simțit atrasă de fetiță încă de la început. Iar Veronica nu a avut nicio îndoială. Imediat ce a văzut-o, a numit-o cu încredere mamă. Fetița încerca să petreacă fiecare minut liber în camera Varvarei. Chiar și prezența lui Rodion nu o mai deranja. Dacă mama a spus că trebuie să se împrietenească, atunci așa va fi. Claire a avut mai mult timp liber, ceea ce o făcea extrem de fericită. Dar uneori trebuia să aibă grijă de amândoi copii. Așa a fost și în ziua în care au venit rezultatele testului ADN. Varvara a plecat dimineața la muncă pentru a finaliza documentele, deși era încă în concediu medical. Afacerile necesitau prezența ei personală, așa că a petrecut destul de mult timp în birou, iar când s-a întors, Martin tocmai ieșea din camera lui, intenționând să plece în căutări. Era pregătit să-i spună Varvarei tot adevărul, mai ales că veștile erau cele mai bune. Uite, vânătorul și fiarele fug, a exclamat el bucuros, întâlnind-o față în față. A tras-o de mână înăuntru. Credeam că voi veni să te caut la biroul tău notarial. Ce este? De ce mă tragi acolo? Ei bine, de fapt, sunt obosită. Hai să vorbim mai târziu. Ceea ce-ți voi arăta acum te va face să te simți bine. Promit. Dumnezeule, Martin, tu nu încetezi să încerci să rămâi singur cu mine? Te-am rugat să aștepți. Mi s-a părut că ne-am înțeles. În a doua zi a șederii Varvarei cu fiul în hotel, Ginsburg a decis din nou să-i facă o propunere de căsătorie. Numai că de data aceasta totul a fost așa cum trebuie, inel. Buchet s-a asigurat de sprijinul lui Nicole și Rodion. Copiii s-au distrat atât de mult să fie mesageri și păstrători ai secretului adulților, încât au jucat cu plăcere. În general, din toate semnele, Varvara nu ar fi trebuit să reziste, dar, din păcate, a refuzat din nou. Îmi pare rău, Martin, nu sunt încă pregătită. E bine că nu ai spus nu. Asta îmi dă speranță. Dar da, eu nu am spus nici asta. Atunci, sună, am măcar o șansă. Șansa există întotdeauna, a răspuns Varvara evasiv, oferind speranță. Se pare că, din acest motiv, el încearcă din nou să o convingă și să o determine să răspundă pozitiv. Dar oare nu este greu să înțelegi că o astfel de insistență sperie și, dimpotrivă, îndepărtează? Se vede că bărbatul a realizat că a exagerat, pentru că a continuat să vorbească. Varvara, draga mea, respect decizia ta, așa că nu te grăbesc să răspunzi. Deși, nu voi ascunde, mi-ar plăcea foarte mult să-mi dai acordul cât mai curând posibil.
Dar acum te chem pentru altceva. Am vești extraordinare, dar trebuie să promiți că nu te vei îngrijora prea mult. E prea târziu. Eu deja. Spune. Așa, hai să te așezi. Nu sta în picioare. Poate vrei apă? Martin, vorbește deja. În general, am găsit dovezi că fiica noastră este în viață. Martin, asta e adevărat? Cum ai reușit? Spune-mi, nu pot fi greșeli. Ea a sărit de pe loc, dar a fost așezată înapoi imediat. Așteaptă, nu te grăbi, îți voi povesti totul pe rând. Îți amintești ziua în care ne-am întâlnit în centrul comercial? Da, îmi amintesc, s-a întâmplat nu cu mult timp în urmă, ca să uit. Ei bine, în acea zi, fiica noastră te-a numit pentru prima dată mamă. Așteaptă, ce vrei să spui? Ai înțeles corect. Nicole este fiica noastră. Adică tu știai despre asta de la început și ai tăcut? Varvara începea să înghită aer, care devenea din ce în ce mai puțin. Draga mea, respiră, nu mă speria. Sunt bine, continuă. Deci, tu știai? Nu știam nimic și am realizat abia recent, iar astăzi m-am convins, primind rezultatele testului ADN. Apropo, tu m-ai inspirat, când ai spus că ai născut în aceeași zi în care a născut sora mea. Am înțeles că acesta este cheia. Problema este că Miloș a ucis-o pe Alisa, descoperind că nu el este tatăl Nicolei. O, Doamne! Tatăl meu ți-a răpit fiica și a dăruit-o surorii mele. Cum poate pământul să suporte așa ceva? Cum au putut? Oare fetița mea este un obiect sau un cățel sau o pisicuță, ca să fie dăruită? Nu știu ce a fost în mintea tatălui meu, dar el va plăti pentru tot, promit. Acum trebuie să dovedim că eu sunt mama, nu-i așa? Asta este deja dovedit. Iată un plic. Deschide-le. Uită-te ce scrie acolo. Dar eu nu am donat sânge. Am luat un pahar din care ai băut. Am vrut să iau și un pieptene, dar am decis să mă limitez la pahar, ca să nu stârnesc suspiciuni. Martin, du-mă la Nicole, te rog. Vreau să-mi îmbrățișez fetița, să o strâng la piept și să nu o mai las niciodată să plece. Varvara înghițea lacrimi. Mi-e frică că nu voi ajunge la camera mea. Hai să o aduc eu aici. Nu, eu voi merge la ea. Oricum, m-a așteptat deja. Când Varvara a intrat în cameră însoțită de Martin, Veronica a alergat spre ea sărind cu exclamarea mama. Nu mai era un vis. În sfârșit, a devenit realitate, împlinirea celei mai mari dorințe a ei. Peste 6 luni, în Canada îndepărtată, într-una dintre cele mai scumpe clinici, într-o cameră de confort sporit, zăcea cândva atotputernicul Alex Ginsburg. Îngrijirea lui era corespunzătoare, dar acest fapt îl consola puțin. Chiar dacă zăcea pe cearceafuri de mătase, asta nu îi reducea deloc neputința. Cândva un bărbat înfloritor s-a transformat într-un bătrân jalnic, obligat să ducă o existență monotonă. Alex dorea din tot sufletul să-și vadă fiul și nepoata, dar aceștia erau departe și nu aveau planuri de întoarcere. Conștientizarea inutilității sale îl apăsa enorm pe bogatul pacient. Ar fi schimbat cu plăcere locul cu ultimul sărman, pentru a deveni din nou tânăr și puternic, dar acest lucru era imposibil. Nu degeaba se spune că sănătatea nu se cumpără și oricât de mulți bani ai avea în cont, nu îi poți lua cu tine în lumea de dincolo. Ultima dată, fiul l-a vizitat înainte de a se căsători cu Varvara, care, în sfârșit, a acceptat a 3-a cerere de căsătorie. Nicole a perceput lacrimile de bucurie ale mamei și îmbrățișările strânse ca fiind ceva faiersk. Desigur, nici Rodion nu a fost lipsit de atenție și el a primit suficientă afecțiune. Băiatul a început treptat să se obișnuiască cu ideea că are o soră. Tensiunile apărute între ei la început au dispărut, iar ei au devenit repede prieteni. Varvara nu mai evita să rămână singură cu Martin, ceea ce a dus în curând la o apropiere inevitabilă. Totul a început cu un sărut inocent, care a dus la o pasiune spontană. Nu este de mirare, erau atrași unul de celălalt ca un magnet. Au petrecut noaptea împreună și au adormit, epuizați, aproape de zori, deoarece recuperau timpul pierdut. Amândoi erau liberi și nu datorează nimănui nimic. Dar bărbatul a considerat că este datoria lui să încerce din nou să o convingă pe femeie să-și legalizeze relația. Varvara, probabil că o să par un ultim prost, dar ce zici de a ne căsători?
a întrebat el dimineața. Poate că ți-ai schimbat părerea despre asta? După tot ce a fost între noi în noaptea aceasta, nu pot da alt răspuns. Așa că da, încă o dată da. Dar înțelegi că este mai bine pentru copii să crească într-o familie completă. A continuat să o convingă, fără să realizeze imediat că deja primise un răspuns pozitiv. Așteaptă. Deci ești de acord? Nu glumești, draga mea? Repetă. Martin Ginsburg. Mă voi căsători cu tine. Acum nu vei mai scăpa de mine. Nici nu voi încerca să te las. Nu te voi lăsa nicăieri. De data aceasta, Varvara nu a refuzat, spre bucuria lui imensă. Pregătirea pentru nuntă a durat o lună, nu un termen prea mare, având în vedere câte trebuiau făcute. Ginsburg Junior a fost nevoit să plece pentru scurt timp în Canada din motive de afaceri. Atunci a găsit timp să-și viziteze tatăl bolnav. Alex, la vederea fiului, a mormăit ceva, încercând să-i transmită că este foarte bucuros, dar acesta doar l-a privit cu o privire severă. Nu intenționa să lase lucrurile așa și dorea să obțină justiția, astfel încât toți cei vinovați să plătească. Probabil vrei să mă întrebi cum a fost călătoria. Știi, a fost o călătorie benefică. Am aflat multe lucruri noi despre tine, tată. Se pare că te-ai închipuit a fi un judecător al sorții, ai decis să te compari cu Dumnezeu. Așadar, ceea ce ți s-a întâmplat este o pedepsă. Acceptă asta ca pe un fapt. Fiica mea nu te va mai vedea niciodată, la fel ca și ceilalți copii ai mei, pe care mi va naște Varvara. Nu ai auzit greșit. Suntem din nou împreună, iar nunta este peste o lună. Nu ești invitat. Toți slugile tale, care te-au ajutat în răpirea copilului, vor fi judecate. Iar tu vei putrezi în această cușcă de aur și vei muri singur. Dacă vrei să părăsești viața mai devreme și refuzi hrana, te vor hrăni forțat printr-un tub. Organismul tău este puternic, a spus doctorul, așa că vei trăi mult timp în această stare. Totul. La revedere. Stai și gândește-te la comportamentul tău, datorită căruia a murit fiica ta iubită. Bărbatul a dat în judecată clinica și a obținut deschiderea unei anchete penale, în cadrul căreia a fost efectuată o examare a copilului, îngropat la cimitir sub un nume și o familie străină. Expertiza a arătat că acest nenorocit copil nu are nicio legătură nici cu Martin Svarai, nici cu Leu. Între timp, Leu se odihnea peste ocean. Un accident s-a întâmplat cu el pe o iaht alb. A căzut în apă, neputând să se țină de bord din cauza unei valuri puternice. Nimeni nu a văzut cum s-a întâmplat. Căutările au început prea târziu. Nu, Leu nu a murit, a supraviețuit. Dar cu greu se poate numi existența pe o insulă pustie viață. Probabil că în acest sens, doar Alex Ginsburg ar putea concura cu el. Despre faptul că fosta soție s-a căsătorit, Leu a aflat aproape imediat. Nu degeaba se spune că zvonurile umplu pământul. S-a supărat? E greu de spus. Mai degrabă da decât nu. Deci totul mergea în această direcție, mai ales după ce a fost găsită fiica Varvarei și a lui Martin. Aceasta s-a dovedit a fi o surpriză totală pentru Nicolaev. Vicleanul Vulpoi Ginsburg i-a păcălit pe toți, inclusiv pe el, fără să-l informeze despre planurile sale. Mai devreme sau mai târziu, tot ce este ascuns devine evident. Oricât de atent s-ar fi mascat, adevărul despre faptele sale a ieșit la iveală și s-a strecurat în mass media, provocând un mare răsunet public. Proprietarul clinicii a suferit pierderi colosale, iar cei implicați direct în acest caz au primit pedepse reale și interdicții de a profesa. Martin, așa cum a promis, i-a pedepsit pe toți cei vinovați. Și doar fostului soț al Varvarei i-a reușit să scape de răspundere. La începutul anchetei, el a plecat în Thailanda pentru a se bucura de vacanță departe și a sărbători independența sa față de Ginsburg. Numai că nu s-a mai întors, a fost declarat mort. Nu dispărut fără urmă, deci corpul nu a fost găsit. Nu s-au găsit martori ai accidentului, dar a rămas o înregistrare de pe o cameră video situată în colțul punții. Din acest unghi, se vedea clar cum bărbatul a fost spulberat de o vală gigantică. Toate bunurile lui au fost moștenite nu doar de fiul său, ci și de mamă, ca moștenitoare de a doua ordine. Leu a fost în multe feluri vinovat față de Varvara, dar totuși, pentru a fi corect, trebuie menționat că el nu a fost implicat în răpirea copilului și era convins că acesta a murit. De unde să știe că bebelușul era un abandonat, pe care nu avea cine să-l îngroape? Acest lucru l-a făcut Nicolaev,
El a dat copilului decedat un nume și numele său de familie și s-a ocupat de înmormântarea lui. Poate că tocmai din acest motiv Dumnezeu i-a arătat milă, cine știe. Din voința sorții, bărbatul, zbătându-se neputincios departe de țărm, a fost pe punctul de a se neca în Oceanul Indian, dar a supraviețuit. Ajungând pe uscat și simțind solul ferm sub picioare, leu a căzut în genunchi și s-a bucurat de salvare. Apoi va blestema că nu s-a lăsat purtat de voința elementelor. Privind în jur, nefericitul înecat a realizat că valurile l-au adus pe o insulă nelocuită. Numele insulei nu era cunoscut și cu greu această informație l-ar fi putut ajuta. Iată o astfel de ironie a sorții, care a decis să-l trimită pe leu în captivitate pe o insulă pustie. El nici nu bănuia că va trebui să petreacă aici mulți ani, înainte de a avea ocazia să se întoarcă acasă. După 3 ani lungi, în care Nicolae va trebui să-și reconsidere acțiunile și să înțeleagă ce a făcut, amestecându-se în destinele altora. Gândurile despre asta îl chinuiau chiar și în somn, nepermițându-i să doarmă liniștit. Iar la îndrăgostiții noștri totul s-a desfășurat minunat. S-au căsătorit, au început să trăiască, să se bucure de viață. După 1 an și jumătate, Nicole și Rodion au avut un frățior mic, Cristian. Iar după câțiva ani s-a născut o surioară, Stefania. Așa că au completat familia. 2 băieți, 2 fete. Ginsburg Junior conduce afacerea, iar Varvara îl ajută în activități. Martin a cumpărat partea de la bunica lui Rodion, iar în timp, fiul cel mare va conduce singur firma sa. După 1 an de imobilitate totală, lui Alex i-a fost puțin mai bine. Acest lucru a devenit posibil după vizita Varvarei la clinică cu fiica sa. Veronica întreba mereu despre bunicul ei și a trebuit să-și pună deoparte resentimentele pentru fetiță. Știi, Martin, totuși nu este bine. Adică ești gata să întorci și celălalt obraz? Ei bine, nu exagera. Vreau doar să spun că, indiferent de ce a făcut Alex, nu ar trebui să ne comportăm ca el. Și dacă tatăl meu ar fi fost în putere, cu greu ar fi arătat o astfel de generozitate față de tine. Dar să fie așa, eu nu am nimic împotriva lui, mai ales acum când este atât de neputincios. Tatăl este un tip puternic, va suferi mult timp, iar o moarte rapidă pentru el ar fi o binecuvântare. Dacă este scris să moară, să o facă cu inima ușoară. Și tu, Martin, iartă-le, îți va fi mai ușor, vei vedea. La scurt timp după această conversație, în camera confortabilă a clinicii canadiene, unde zăcea bătrânul, mai mult asemănător cu o mumie, au apărut o femeie tânără și o fetiță mică. Privirea stinsă a bolnavului s-a luminat la auzul vocii copilului, pe care ar fi recunoscut-o dintr-un milion. Bunicule, dragule, mă bucur atât de mult să te văd. Veronica a alergat spre patul lui. Ești bolnav? Fetiță, te rog, nu sări așa. Ar putea să-i fie rău? Cred că da, așa că fii atentă. De ce tace? Îi este greu să vorbească. A bietul meu, nu plânge. Fetița i-a șters bătrânului colțurile ochilor, în care se adunau rapid lacrimile. Fetița povestea despre întâmplările ei, ceea ce îi încălzea sufletul bărbatului. Era recunoscător pentru ocazia de a-și vedea nepoata. Știa că nu merită iertare, dar totuși dorea să-i transmită Varvarei că se căiește sincer pentru toate faptele sale rele. Nu credeți că sunt aici din cauza voastră. Nicole își amintește de bunicul ei doar cu bine, așa că ar fi egoist să nu-i permiți să se întâlnească cu tine, a spus Varvara, întâlnindu-i privirea în liniște. Noaptea, pentru prima dată de când era în clinică, lui Alex i-a apărut în vise Caterina, care îi zâmbea și îi mângâia părul cu mâna ei ușoară ca o pană, pe care încerca să o sărute. A fost fericire. M-am săturat atât de mult fără tine, iubirea mea, ia-mă cu tine. E prea devreme, nu se poate. Iartă-mă pentru tot. Nu eu trebuie să cer iertare, ci fiul și soția lui. Dacă aș putea să spun măcar un cuvânt, iar tu să ceri din inimă. Voi încerca. Spune-mi, Ecaterina, cum este Alisa? Aici este, aproape. Din adâncul camerei a ieșit fiica zâmbitoare, iar el a început să plângă din cauza emoțiilor copăleșitoare. După ea a apărut și ginerele decedat, Miloș, ceea ce însemna un singur lucru, soții erau din nou împreună. Alex zâmbea în somn și nu dorea să se trezească, dar, din păcate, nu în această dată, așa cum i-a spus Caterina. Varvara și Veronica l-au vizitat din nou, iar apoi de multe ori.
Chiar și Martin, în timp, s-a îmbâlânzit și s-a întâlnit cu tatăl său cu puțin înainte de moartea acestuia. Ginsburg senior a mai trăit încă 6 luni și a murit, în sfârșit, plecând la strămoșii săi. Nu a apucat să-și vadă încă 2 nepoți, care se vor naște mult mai târziu.